Bună ziua, doamnelor, domnilor, bine ați venit la și anul de la Dărmănești, așa cum ne place nouă să spunem, în fiecare an de Crăciun, o tradiție de sute de ani, aici la Dărmănești, omagiază Jianul, așa cum ne place nouă să spunem. Prima ceată care va evolua astăzi este Jianul din cartierul Boiștea. Boiștenii se mișcă greu, trebuia să ajungă la 11, dar vin încet, încet. Haideți ceata de la Boiștea, urcați pe scenă. Mai avem încă două cete din Dărmănești, Mașcașu și Ungurenii, și în premieră avem și ceata lui Bujor de la Asău. Timp de câteva ore împreună sper să asistați la o frumoasă demonstrație a tradițiilor noastre și să vă simțiți bine și foarte bine alături de noi. Jianul de la Boiștea. Iată anul nou s-a apropiat, vânt vine din ceruri împodobit ca o mireasă, iată că vine împodobit anul nou ce l-am dorit, anul nou ce l-am dorit. Bună ziua, veterane, viteaz mândru, capitane! Cine ești tu, haine, spune? Care este al tău nume? Tu ești Ștefan sau Mihai, glorios trecularai? Sau vreun bun apărător pentru acest cinstit popor? Hai, răspunde la cuvânt, că-ți vor creierii în vânt, cu acest ciocan țintit pentru capul tău gătit. Eu sunt anul vei trecut, care mult am suferit, de barba mi s-a înălbit. Dar pe tine, tinerețe, ramură la bătrânețe, ce curaj te-a apucat pe moșneac de-a întrebat? Hai, răspunde la cuvânt, că-ți vor creierii în vânt, cu acest săpoi ce-mpart fânul la oi. Eu sunt anul nou venit și voi fi bine primit, iar pe tine, ghioc bătrân, trebuie fraf în fraf și spum, cu acest s-o consentit pentru capul tău gătit. Aha, ce beleasă legat de barba mea! Barba albă strămoșie, numai Domnul s-o știe! Barba albă strămoșească, numai Domnul s-o vază! Și fiind bătrân de tot, mă retracă numai tot și dau drum la nou să cânte! Și acest an de veselie noi cu toții să-l cântăm, și acest an de bucurie noi cu toții-l așteptăm. An 2020, an de veselie, an de bucurie, primiți ascultători!
aceasta e așteptarea noastră, la noi a sosit. Și-a dat cu Sfânt Vasile, la noi a venit. Trai la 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 la. Cercei, mărgelii, plieseți cu măsierii, putin cu durat, pentru tătii, pentru sa, că ne-am înșelat. În acești codri mari, vrei să rămâi fără de bani? Treci în spate arestat până va veni al nostru comandant și-ți va fi capul tăiat. Ce-o fi, măi, frate, mărine, cu al nostru Jean de nu mai vine? Ce să fie, mai frate, Alexiu? O fi adormit pe brațele amante sale ce-l iubește la nebunie. Ori a fi prins poderea grecească ce-l urmărește neîncetat. Dar noi cu toate acestea să cântăm cântecul cu el, ne va auzi și îndată va veni. Să-l cântăm. Haideți, rămân după mine, să vă învăț a trăi bine. Sus la munte, sus la munte, sus române, sus, acolo-i Gianul dus, sus la munte, sus. Ia-n corpea și chefuiește, țărăl plânge și-l jelește. Sus la munte, sus la munte, sus române, sus, acolo-i Gianul dus, sus la munte, sus. Ia-uzi arma lui cum sună, ia-uzi că Gianul vine. Ia-uzi arma lui cum sună, ia-uzi că Gianul vine. Noi, țărănii de la țară, vai de noi ce-am fost ajunși, n-aveam nici păsări prin curte, deci mălai n-aveam de ajuns. Să prefectul ne mai spune că o să avem condiții bune, termenul când s-a împlinit, deși el a jefuit. Bate, chinuie-te, bate, dacă n-ai de un să-i dai, și te tot ce ai prin curte, rațe gâște dacă ai. Și ceva de mai vorbești, la tribunal nimerești, și ceva de mai vorbeai, la tribunal nimeriai. Și acolo ce-ai să vezi, toți șocoi în haine verzi. Și acolo ce-ai să vezi, toți șocoi în haine verzi. Te pune să sobi la șanțuri, pe la domnii prefectori, ori să faci mișcai părleaz, ori la primar sau ajutor. Și ogorul tău rămâne, ne arată azi pe mâine, ca și-ai betul țăran la noi, de tot caracon apoi. De când se naște până moare, n-are zi de sărbătoare, n-are zi de sărbătoare, numai zile lucrătoare. Și iar le-am mătostat, într-o zi pe la arat, într-o zi pe la arat, păsu Iisus la palat. La poarta palatului, guleratul satului, la poarta palatului, guleratul satului. Bună ziua, boieri mari, ce vreți voi, măi apincari? Prin dreptate și frăție, ce-o dreptă tovărășie. El atunci mi-a răspuns, hai sictir marș tu de aici, hai, sictir, m-aș tu de-aici, măi țărane copinci. Eu dacă-am văzut așa, ia să scote-o flinta mea, ia să scote-o flinta mea, să-mi apăr țara cu ea, să-mi apăr țara de voi, o vă numă de ciocoi, să-mi apăr țara de voi, o vă numă de ciocoi. Hai băieți la haiducie, hai cu toții să pornim, sub același codru verde, cu toții să hai ducim. Și de-oi prinde vreun ciocai, șapte pe iam să-i dispai, și de-oi prinde vreo ciocaică, sobelinca pe-o leoaică. Bună ziua, fras, hai duci, n-ați văzut poterea pe aici, că de-oi prinde mâna mea, cu zile n-o mai rămânea. Am văzut-o pe iubite, căpitane, căci dacă o vedeam, beleaua cu noi și-o găsea. De mult vreți să încercăm și noi aceste flinte ruginite pentru capul lor gătite. Și aceste pistoale îngrozitoare în pieptul lor le plantam și noi astăzi bani aveam.
Bravo, bravo, fras, haiduș, bată-l că noi bani avem, dar noi veseli toți suntem. Cât vom trăi pe acest popor, pe turci fanarioși din țară, cu cum să-i alungăm? Să-i alungăm, prea iubite capitanii, ieri în amiaza mare, meșit acest ciocoi spurcat în cale. Ăsta ciocoiul spurcat ce ne jefuie prin sat. Acest ciocoi spurcat, dați-i drumul, grația, fără niciun ban luat, fără ai fi capul tăiat. Să trăiești, badicienii, când mai scos din la belele, șase merg la târg, la târg, șase beau, șase mănânc, șase viu lichidii foamei, cu lichita fischinarii. Hrăbarea băjeaua și mâncate m-am cit. Bună ziua, frățioare! N-ați văzut prin orașoare vreun doctor ce se ivește că-și mare velea mai este? Văitele mi s-au îmbolnăvit, o parte din ele mi-au și murit. De o pustie de gălbează, numai doctorul se elevează. Noroc bun, noroc bun! Am auzit că aveți nevoie de un doctoraj bun, așa ca mine. Voi să le vizitez cu cusutașul la gârliez. Carnea șchele, eu masele, mănânc matale. Pe pustii, doctor, ca tine, mă las fără de oi mai bine. Dar tu, măi, păstor! Sunt păstor și o duc bine, dar împărații ce-au cu mine? Că într-un sat atât de mic nu mi-e teamă de nimic. Chiar pe lute-l văd în drum, nu mi-e teamă nici de cum. Ursul în cale de-l întâlnesc, cu această bâtă-l nimicesc. De bunoare de nu crezeam și un cântec să-l provesc. Rodează-l! Și iar leană de-al țăraș, troi la lai lai la, ia suniță ciobănaș, troi la lai lai la, de dincolo de Carpați, troi la lai lai la, de sub umbra celor brazi, troi la lai lai la, un râoles ce curgeam, troi la lai lai la, din gurița așa-mi grăiam, troi la lai lai la, ferice de maică ta, troi la lai lai la, a știut alegăna, troi la lai lai la, de te-a legănat cu mâna, troi la lai lai la, de ai fața ca și luna, troi la lai lai la, te-a legănat cu piciorul, troi la lai lai la, de ai fața ca bujorul, troi la lai lai la, bloga mie este a mea casă, troi la lai lai la, bâta am ca de nevastă, troi la lai lai la, masa mie este într-un picior, troi la lai lai la, așternut pământul gol, troi la lai lai la, pe sub sior eu n-am nimic, troi la lai lai la, decât bățul ciobănesc, troi la lai lai la, mă sui la munte-n zor, măi jire măi, și-am prins vulturul de zbor, măi jene măi, și l-am prins de la înălțime, măi jene măi, și l-am izbit cu tărie, măi jene măi, și iar leano trezmicele, măi jene măi, te rog fă-mi și-a mea plăcere, măi jene măi, primește mânceata ta, măi jene măi, cu-n dor de măi răzbuna, măi jene măi. Te primesc în ceata mea, măi ciobane măi, cu-n dor de te răzbuna, măi ciobane măi, de te lași de măcănie, măi ciobane măi, mergi cu noi în haiducie, măi ciobane măi. Eu mă las de măcănie, măi jiene măi, vreau să merg în haiducie, măi jiene măi, eu mă las de ciobănie, măi jiene măi, vreau să mor în haiducie, măi, jiene, măi, să trăiești, badejen! Și iar leană foi de nuc, măi, jiene, măi, eu sunt niță, pui haiduc, măi, jiene, măi, care-n codri eu n-am loc, măi, jiene, măi, care-n codri eu n-am loc, măi jiene măi, sunt gonit și alungat, măi jiene măi, de potere-s căutat, măi jiene măi, și-am avut două fetițe, măi jiene măi,
ce le portam cu fundițe, măi jiene, măi. Și-a venit orcul spărcat, măi jiene, măi. Și le-au dus la calafat, măi jiene, măi. Unde-i turcul cel spurcat, măi jiene, măi? Ele plângeau și suspinau, măi jiene, măi. Pe păgâni îi blestemau, măi jiene, măi. Șalele liftă păgână, măi tătare, măi. Tu m-ai lăsat fără de mumă, măi tătare, măi. Șalele liftă spurcată, măi tătare, măi. Tu m-ai lăsat fără de tată, măi tătare, măi. Venim de la Hatar, măi jiene, măi. Unde-i traiul mai amar, măi jiene, măi. Unde-i turcul cel spurcat, măi jiene, măi. Ce ne-ai jefuie prin sat, măi jiene, măi. Ne ia boii de la car, măi jiene, măi. Și grăbul de prin hambar, măi jiene, măi. Ne ia fetele din sat, măi jiene, măi. Și flăcăii de-nsurat, măi jiene, măi. Noi dacă am văzut așa, măi jiene, măi. Ne-am luat pe urma ta, măi jiene, măi. Peste munți mari, peste mici, măi jiene, măi. Și acum te-am găsit aici, măi jiene, măi. Însoțiți de-ai tăi haiduci, măi jiene, măi. Să dăm mâna mai cu mulți, măi jiene, măi. Te rugăm, bate jiene, fă-ne și-a noastră plăcere. Primește-ne cea tata, cu-n dor de-a ne răzbuna. Primește-ne ceata ta, cu-n dor de-a ne răzbuna. Vă primesc în ceata mea, cu-n dor de vă-ți răzbuna. Iar te aveți voi gânduri bune, vă iau în ceată cu mine. Iar te aveți voi gânduri rele, uitați pistoalele mele. Iar te aveți voi gânduri rele, uitați pistoalele mele. Capitane, capitane, toate gândurile-s bune, numai unul le mâgnește, potera ne urmărește. Numai unul le mâgnește, potera ne urmărește. N-aveți teamă, frați, hai toci, cât m-ați mai vedea pe aici. În luptă când vom intra, praf și pulber vom făcea. Vă veți mira voi singur zău, la dușman cum cad mereu. Vă veți mira voi singur zău, la dușman cum cad mereu. Căci am făcut 505, raz de-ai mei tineri haiduci. Căci am făcut 505 și-am rămas cu câs aici. Trăiești, Badizi! Frunzuliță ruptă-n cinci, plină-i codrul de haiduci. De haiduci și de voinici, la tot fagăl câte cinci. Lungișoare la-ți-n spate, la vreu pistoale căcate. Haine numai floricele, mi-au plăcut ca s-a pus de le. Și când vom trece călare, să ne zică căpitane. Și când vom trece călare, să ne zică căpitane. Iată căpitanul vine înarmat, prinde pe jianul cel are scăpat. Iată căpitanul vine înarmat, prinde pe jianul cel are scăpat. Băi, jiene înarmat, cum pe aici ai intrat? Și te-ai pus la-i tăinuit cu acești tineri haiduci. Spune-mi grabă cine ești, cu ce nume te numești. În furia care mă găsești, aici pe loc te nimicesc. Eu sunt jianul cel cumplit, care din codri am venit cu banda la jefuit. De bună oară de-a nu crezi, mergi în codri și ai să vezi. Unde-s tuvele mai mari, zac în sânge turci tătari. Unde-s tuvele mai mici, au pitiți mei haiduci. Ăștia sunt haiducii mei care toarnă gloanțe în voi, tu vă mumă de ciocoi. La răspunsul ce mi l-ai dat, meri să fii arestat.
sub faza acestui vânător pentru pradă și omor. Da bine, mă, tu la prima întâlneală mă și pui la oprială. Ai puțin îngăduială cu acest pat de armă în piept când te voi păli. Pe lumea cealaltă te vei trezi. Stai mai frate vânător și mă scapă de acest jean îngrozitor ce mă amenință să mor. Mă, jean îngrozitor, ce faci pradă și omor? N-ai știu că ai frate cu mine că te împușcă și pe un câine. N-ai știu că ai frate cu el că te tai ca și pe un miel. Fiind prins în chinarmele în fața domniei voastre. Paimișu și pardonu, acesta e jean îngrozitor. La acest jean îngrozitor îi vom tăia capul de la nadașelile. Îl ducem la Constantinopol și facem putere de putere pentru tătii doamnele frumoase care e din sat. Măi capitanii, măi vânătoare, eu mă duc la cafene acolo la Răzvan, beau o cafea, dau sfârla la mama mea, doi dați drumul la jean secând. Frunzulițe, doi bujori, la biserică în pritvor, stă jianul lătișor. Ispitit un turcușor, strâșuit un vânător, pentru pradă și omor. De-a ta neblestemăție, ai să mori în pușcării, ai să mori în pușcării. Și cu haiducii tăi, ce-ați băgat spaimă în ciocoi, ce-ați băgat spaimă în noi. Iuderile m-ai lăsat, când o fi pe pofta mea, când o fi pe pofta mea. Trai la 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 la. Eu și cu haiducii mei, ce-am băgat spaimă-n ciocai, ce-am băgat spaimă-n voi. Trai la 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 la. Iame libleste mății, am să mor în pușcării, vreau să mor în pușcărie. Trai la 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 la. Să n-o văd grec, să n-o văd turc, nici de voi să nu mă-ncurc, nici de voi să nu mă-ncurc. Trai la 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 la. Plângeți voi, haiducilor, plângeți și vă întristați, că și anul e legat. Și-l vom duce la închisoare, fără de puș, fără de pistoale. Și-l vom duce la închisoare, fără de haiduș, fără de arme. Voi tu necredincioși și la moarte nemiloși, unde voi v-ați puteza pe jian de la legat. Că jian va cere moarte de la cap sau da rapoarte. Că jian va cere moarte de la cap sau da rapoarte. S-o pala din codru verde și acolo aș vrea să mor. Să vine și-a mea amantă sus pala din codru verde, să mă majelească odată sus pala din codru verde. O mămajelea de fată sus pala din codru verde. Dragă Ilenuță, scumpă puiculiță, vino, vino, norma mea, vino, nu mai sta,
vino, vino, norma mea, vino, nu mai sta. Foaie verde, foaie lată, tinere Jean, eu ți-am fost atamantă, tinere Jean, voi nece Jean, la castela pe liniță, tinere Jean, cât ai stat tu în pivniță, tinere Jean, voi nece Jean, dușmanii când te-au legat, tinere Jean, multe lacrimi am vărsat, tinere Jean, voi nece Jean, multe lacrimi am vărsat, tinere Jean, făceam o fântână sat, tinere Jean, voi nece Jean, fântână cu cinci izvoare, tinere Jean, două dulci și trei amare, tinere Jean, voi nece Jean, să dau la dușmanii tăi, tinere Jean, să pleznească fierea în ei, tinere Jean, voi nece Jean, să dau la dușmanca ta, tinere Jean, să pleznească fierea în ea, tinere Jean, voi nece Jean, tu de aici când vei scăpa, tinere Jean, sub armeniu-n cununa, tinere Jean, voi nece Jean, sub armeniu-n cununa, tinere Jean, la castelul din Ocnat, tinere Jean, voi nece Jean. Domnule capitan, de când stau în lămțișor, m-a pălit un gândișor. Să-l auzim voinice. De când cântecul de dor și jalea măicuții mele m-a auzit și îndată va veni. Cântă-l voinice. Multă dorit, vină, vină, scumpă maică, vină de-l vezi chinuit. Vină, vină, scumpă maică, vină de-l vezi chinuit. Temnița-i adâncă, lanțurile sunt grevaie, ia mai fă-ma ta o taină și-un caz de scăpare. Ia mai fă-ma ta o taină și-un caz de scăpare. Vinde mamă vaș cu lapte și mă scoate de la moarte. Vinde mamă cai toți și mă scoate de la hoți. Măi stejar pletos și verde, trai-la, la-i-la, la-i-la. Măi stejar pletos și verde, pe sub tine nu se vede, trai-la, la-i-la, la-i-la, la-i-la. Hai som, hei-lam. Măi jiene fătul meu, trai-la, la-i-la. Măi jiene fătul meu, iată ce-ți dăruiesc eu, trai-la, la-i-la, la-i-la. Hai som, hei-lam. N-ați o fungă cu cinci poli, trai-la, la-i-la. N-ați o pungă cu cinci poli, să te scăp de la închisor, trai-la-i-la-i-la-i-la, hei som, hei-ram. Și din lanțuri dezlegat, trai-la-i-la-i-la. Și din lanțuri dezlegat și de la dușman scăpat, trai-la-i-la-i-la-i-la, hei som, hei-ram. Și una cu ba mărunt, trai-la-i-la-i-la. Și una cu ba mărunt să-ți dea drumul iară mult, trai-la-i-la-i-la-i-la, hei som, hei-ram. De la sol și de la moarte, maica nu te poate scoate, de la sol și de la moarte, maica nu te poate scoate. De la mamă am sopțeță, lapte bun și românesc, de am brațe tari ca fierul, și de voi nu mă căiesc. I-am crescut ca stejărelul, de măicuța îngrijițelul, i-am crescut ca stejărelul, de măicuța îngrijețelu. Băi, jiene, să n-ai teamă, spune-ai tu, domnii mele, cât în țară ai haiducit, mulți creștini ai omorât. Domnule Maria ta, jur pe sfânta flinta mea, cât în țară ai haiducit, un creștin am omorât. Unde vedeam săracul, mi-ascundeam bătacul, îi dădeam bani de cheltuială și haine de primineală. Unde vedeam turcul spurcat, ah, multul mi-ar dea sufletul când nu-i luam gâtul. Domnule capitan, de când stau în lanțișor, m-a pălit un gândișor. Să-l auzim, voinici! Vă dau o pungă cu poli, din lanțul să fiu dezlegat și din temniță scăpat, iar armele de jos să fie ale mele. Și una cu bani mărunți să-mi dați drumul iar în munți. Ia-l mai, frate vânător, ce zicea ce Jean îngrozitor. Ne vă dau o pungă cu poli, din lanțul să fie dezlegat, iar armele de jos să fie ale lui. Și una cu bani mărunți să-i dăm drumul iar în munți. Te prinzi, eu mă învoiesc. Hai mai, frate capitan, să avem și noi bani de irnaș și de însurat.
Scoate banii ce avea și armele de jos le vei lua. Bagă mâna între pistoare și vei da de o pungă mare. Capitane, capitane, deschide ferestrele să ne vedem fețele, să ne auzim vorbele. Mergi ele, mergi cu bine, că n-au fost voi de mine să omor voinic ca tine. Mergi ele sănătos, căci în palma mea ai fost. Hai som tera, tera, Costa Pajianul. Hai som tera, tera, Costa Pajianul. Opa, Emisu și Bardonul care a dat drumul la Jean îngrozitor. Tu mai bășcălit, tu mai răbcălit, aia treci cu mine la pușcăraie. Ia-ți măi, Jiene, pentru tine să faci o pușcărie. N-avea teamă, frate, capitan, că pe acest turc îl mănâncă pe o pâine caldă. Dar tu, măi, cu flinta în spate, dracu te-a pus la păcate. Pe Jean de la legat, până bandea nu ți-a dat, din temn să nu l-ai scăpat. Pune-mi grabă cine ești, ce nume te numești, că furia care mă găsește aici pe lote numice. Eu sunt mânătorul României care pe câmp de bătălie a luptat cu viteșie. E bună oare de lucrezi, am și un cântec să-l probez. Probez! Ziua scade, noaptea crește, vine timpul de vânat. Inimioara întinerește ca s-o zi ce-am așteptat. Dorme, dorme cel ce poate, dorme în patul său. Vânătorul n-are noapte, vânător sunt eu. Eu! Loi, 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 loi. Șalor al necolbăite pe sub noi să le zvântăm. Noi cu brațe oțelite că le alungă să o scurtăm. Dorme, dorme cel ce poate, dorme în patul său. Vânătorul n-are noapte, vânător sunt eu. Trai la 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 la. Eu mă plimbu prin poteci, însoțiți de-ai mei haiduci. Ei au arme, carabine și sunt tovarăși cu mine. Hai să-mi teram, teram, c-o scapa Jianul. Hai să-mi teram, teram, c-o scapa Jianul. Dar tu mai scrie, Bunera, cu ce drept l-ai arestat pe-a nostru comandant? Nu știu că-i stăpânul codrilor, spaima fanarioților, sprijinul țăranului. Nu știu că-i frate cu mine că te împuși ca și pe un câine. Nu știu că-s frate cu el că te tai ca și pe un miel. Spune în grabă cine ești, cu ce nume te numești, că în furia în care mă găsești, aici pe loc te nimicesc. Eu sunt capitanul României pe care pe câmp de bătălie a luptat cu viteșie. Cu această sabie săbioare, preiubita mea surioare, care în verzi va apăra scumpă, dragă țara mea. De bună ori de nu crezi, ai și un cântec să-l promet. Probează! Sunt soldat în oastea română, română, sprijinit în arme, suspină, suspină, și din gură așa zice, a dea Doamne ca să pice Turcia, Austria. Și din gură așa zice, a dea Doamne ca să pice Turcia, Austria. Și de nu mai ține așa mult, așa mult, vom întinde mâna și mai mult, și mai mult. Și unindu-ne frătește, ne vom bate soldățește la englezi americani. Și unindu-ne frătește, ne vom bate soldățește la englezi americani. În umbrava cea vecină, cea vecină, este o zare de lumină. Nu știu zarea focului, stă voinici ai cotrului. Stă voinici cu spletelat, stau cu armele încărcate și țin calea codrilor. Să-i apărit turcilor șalele-i mândruță dragă, să ne fluier mai degrabă, să sărim voinici la treabă, să sărim voinici la treabă. Noi în țară am venit, Dărmănești e numit. Noi cu pace v-am găsit, cu pace vă lăsăm. De v-am greșit ceva, vă rog să ne scuzați. Primiți cu bunătate tot ce v-am cântat. Mulți ani, mulți ani,
mulți ani trăiască banda haiducească, mulți ani, mulți ani, mulți ani trăiască familia dumneavoastră. Aplaudăm Jianu de la Boiștea. În fiecare an, cartierul Boiștea vine și cu un Jian foarte frumos și cu o ceată de urs care anul trecut a luat premiul cel mare. Haideți să-i aplaudăm, sunt niște oameni foarte frumoși. Am urmărit ținuta lor, opincile care ne caracterizează pe noi de 2000 de ani. Ținuta asta populară, pletele haiducilor, armele și frumosul rol pe care l-au interpretat, cred că vine să spună încă o dată că la Dărmănești avem tradiții de peste 1000 de ani. Să-i aplaudăm! Și cum se practică la noi, trebuie să plătim colindul, trebuie să plătim acest frumos rol. Jianului dăm plicul. Mulțumim. Și dăm și o diplomă, spunem noi, o diplomă de participare se acordă cetei Boiștea. Să fiți sănătoși, să veniți și la anul, iar după ce vom viziona toate cetele, vom face și un, după anul nou, cred că vom face și un clasament și sper, dacă dumneavoastră îi votați, să fie pe podium Jianu de la Boiștea, da? Poate locul 1, locul 2. Felicitări, la mulți ani, să fiți sănătoși și să veniți și la anul. Mulțumim mult! Urmează ceata ungurenilor, sunt aproape aici, vin să ne încânte cu frumoasele lor obiceiuri. Ăsta-i genușenilor! Genu băiștenilor! Unde-i jacă băiștenii? Didi sub pământul gemii! Să nu băiștenilor!
ăștia vă urează în continuare sărbători fericite și un an nou bun!
apropiat. Mă vine din ceruri podobit ca o mireasă. Iată că vine podobit anul nou ce l-am dorit. Anul nou ce l-am dorit. Bună ziua, veterane, viteaz mândru capitale. Cine ești tu, voia spune care este al tău nume? Tu ești Ștefan sau Mihai Glorios trecut la rai? Sau un bun apărător pentru acest cinstit popor? Eu sunt anul fiecare cu care mult am suferit de barba mi s-a albit. Iar pe tine tinereții în ramuri la bătrânețe, ce curaj te-a apucat pe mușdeac de la întrebat? Iar îmi spune la acest cuvânt că de nu s-ar creier în vânt cu acest mare furcă ce-a barfurul la oi. Eu sunt anul nou venit și voi fi bine primit. Iar pe tine eu cum ar te prefac în praf și scrum. Cu acest ciocan țintit pentru capul tău gătit. Aha, ce belea s-a legat de barba mea. Barba albă strămoșie, numai domnul să mi-o știe. Barba albă strămoșească, numai domnul să mi-o crească. Cu astfel de domnișoare, nu o mai scula primăvare. Și fiind bătrân de tot, mă retrag că nu mai pot. Și dau drumul la nou să cânte. Să cânte! Acest an de bucurie, noi cu toții să-l cântăm. Acest an de veselie, noi cu toții l-așteptăm. Anul 2020, an de bucurie, an de veselie, priviți ascultători. Aceasta e așteptarea noastră, la noi a venit. Și odată cu Sfânt Vasile, la noi a sosit. Rai, la, lai, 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 la, la. Căci animați, încălă, tot măsări cu devură, de la banii s-o. Băi, ce coi împerciun acum pe aici a intrat? În acești codri mari, vrei să rămâi fără de bani? Așa vreau, doamnă, fără, vreți, doamnă, tăi? Treci în spate, arestat, până va veni al nostru comandant și-ți va fi capul tăiat. Ce să fie, măi, frate, Marine, cu al nostru Jean de numai bine? Ce să fie, măi, frate, Alexei? O fi prins poterea grecească ce-l urmărește neîncetat. Ori o fi adormit cu capul pe brațele amantei sale ce-l iubește la nebunie. Dar noi cu toate acestea să cântăm cântecul. El ne va auzi și îndată va veni. Să-l cântăm. Ești rămâi după mine, să vă învățată e bine. Sus la munte, sus la munte, sus române, sus. Acolo Jianu tu, sus la munte, sus. El vorbea și chefuiește, săror plânge și jelește. Sus la munte, sus la munte, sus române, sus. Acolo e Jianu tu, sus la munte, sus. I-auzi arma lui cum sună, i-auzi că Jianul vine. I-auzi arma lui cum sună, i-auzi că Jianul vine. Îi noi țărănii de la țară, vai de noi ce-am fost ajunși. N-avem nici păsări prin curte, nici mălai n-avem de ajuns. Sau prefectul hoț ne spune, o să avem condiții bune, termenul când s-a împlinit și el a jefuit. Îi bate, chinuie, te bate, dacă n-ai de un să-i dai, îți ia tot ce ai prin curte, roțe gâște dacă ai. Ce ceva de mai vorbești, tribunalul ne merești. Ce ceva de mai vorbioi, tribunalul nemerioi. Și acolo ce-ai să vezi, toți ciocoii ai neverzi. Și acolo ce-ai să vezi, toți ciocoii-n haine verzi. Te pune să sep la șanțuri, pe la domne prefectori, or să s-amnesc cu ai pârliozuri la primar sau ajutor. Și oagorul tău rămâne, neoradea azi pe mâine, că așa-i bietul țăran la noi, de tot caracul înapoi. De când se naște până moare, n-are zi de sărbătoare, n-are zi de sărbătoare, numai zile lucrătoare. Și arlea numai tot stă, într-o zi de la rad, într-o zi de la rog, măsuiesc toți la palat. La poarta palatului, golerații satului,
la porta palatului, gulirații statului. Păi bună ziua, boieri mori, ce vreți voi mai opincari? Vrem dreptate și înfrățire și-o adreaptă-ntovărășire. Ei atunci mi-au răspuns, hai sictir și marș de aici, hai sictir și marș de aici, măi țărane cu opinci. Eu dacă-am văzut așa, ia să-mi scoate-o flinta mea, ia să-mi scoate-o flinta mea, să fac dreptate cu ea. Și unde-i prinde vânciocoi, în șapte piei am să-l despoi, și unde-i prinde vâturcoi, când s-o jupui ca piole oică. M-am săturat de atâtea chinuri, până în gât m-am săturat, și deja furile grele ce-au rămas pe-al nostru cap. Hai băieți la haiducie, hai cu toții să pornim, sub același codru verde cu toții să-l haiducim. Bună ziua, fras haiduci! N-ați văzut potera pe aici, că de prinde mâna mea cu zile nu mai rămânea. N-am văzut-o prea iubite, capitane, căci dacă o vedeam, beleaua cu noi și-o găseam. Încercam și noi aceste flinte ruginite pentru capul lor gătite. Și aceste pistoale îngrozitoare, dacă în pieptul lor le plantam, noi astăzi bani aveam. Bravo, bravo, fras haiduci! Bater că noi bani n-avem, dar noi veseli toți suntem. Cât vom trăi pe acest pământ cinstit, pe turci și fanarioți, cu foc se alungăm. Se alungăm. Prea iubite, capitane, ieri în amiaza mare mi-a ieșit acest ciocoi spurcat în cale. Ăsta-i ciocoiul spurcatul care ne jefuie satul. La acest ciocoi spurcat, dați-i drumul, grațiat! Păi să trăiesc, dați-i ziare, că m-ai scos din la Beneli, s-a să merg de târg în târg, s-a să beau și-a să mănânc, s-a să viu sătul de foame, cu lichita la spinare. Bună ziua, prețioare! Ai văzut prin orașoare vreun doctoraș ce se iubește, că-și mare bileama este? Toate uițe mi s-au îmbolnăvit, o parte din ele au și murit, pe pustie de gălbează. Un doctor bun ca să le vadă. Aha, doctor bun, doctor bun, vin de la Dărmărinești, la București, oițele ți-l vindechiesc cu țătașul la Gârlej. Carnea și chile, mațele, iei tu și libunești cu familia ta în noapte de rebeliune. Fii pustii, doctori, ca tine. Hai să mă cauți, n-ai să mă mai găsești. Dar tu, măi, păstori, sunt păstori și o duc bine, dar împărații ce au cu mine. Căci lupul de mi-a să-n drum, nu-mi e teamă nici de cum. Iar pe urs îl întâlnesc, cu această bâtă îl nimicez. De bună oară de nu crezi, am și un cântec să-l probez. Probează. Ce arleanu de al țăraș, lai, la, lai, lai, la, ia sâniță ciubânaș, lai, la, lai, lai, la, e dincolo de Carpați, lai, la, lai, lai, la, de sub umbra celor brazi, lai, la, lai, lai, la, luga mie este a mea casă, lai, la, lai, lai, la, bâta mica de nevastă, lai, la, lai, lai, la, masa mie este într-un picior, lai, la, lai, lai, la, așternut pământul gol, lai, la, lai, lai, la, și-un revoles ce curgea, lai, la, lai, lai, la, și din gura așa-mi zicea, ferice de maică ta, lai, la, lai, lai, la, ca știuta legăna, lai, la, lai, lai, la, de te-a legănat cu mâna, lai, la, lai, lai, la, de ai fața ca și luna, lai, la, lai, lai, la, te-a legănat cu piciorul, lai, la, lai, lai, la, de ai fața ca bujorul, și mă sui la munte-n zori, măi, jine, măi, și-am prins vulturul din zbori, măi, jine, măi, și l-am prins de la înălțime, măi, jine, măi, l-am izbit cu o tărime, măi, jine, măi, tătare, fiare, barbare, măi, tătare, măi, du-te dracului din țară, măi, tătare, măi, du-te dracului din țară, măi, tătare, măi, că te-arunc peste hotare, măi, tătare, măi, și arleanu trezbicele, măi, jiene, măi, te rog, fă-mi și-a mea plăcere, măi, jiene, măi,
primește mânceata ta, măi, jiene, măi, un dor de amere zbuna, măi, jiene, măi. Te primesc în ceata mea, măi, mocane, măi, un dor de-a te răzbuna, măi, mocane, măi. De te lași de mocănie, măi, mocane, măi, hai cu mine, hai duce, măi, mocane, măi. Eu mă las de mocănie, măi, jiene, măi, merg cu tine, hai duce, măi, jiene, măi. Eu mă las de mocănie, măi, jiene, măi, vreau să mor în hai duce, măi, jiene, măi. Strești, bate. Și iar leana o foi de nu, măi, jiene, măi, ia mizniță, pui haiduc, măi, jiene, măi, care-n codri eu n-am loc, măi, jiene, măi, care-n codri eu n-am loc, măi, jiene, măi, sunt gonit și alungat, măi, jiene, măi, e sub soare eu n-am nimic, măi, jiene, măi, arma și două pistoale, măi, jiene, măi, arma și două cuțite, măi, jiene, măi, tai în turcica și la vite, măi, jiene, măi, că am avut două fetiți, măi, jiene, măi, ce le purtam cofondeți, măi, jiene, măi, și-a venit turcul spurcat, măi, jiene, măi, pe-amândouă mi le-au luat, măi, jiene, măi, și le-au dus la calafat, măi, jiene, măi, unde-i turcul cel spurcat, măi, jiene, măi, le-am găsit după 5 ani, măi, jiene, măi, lângă ele 2 dușmani, măi, jiene, măi, ele plângeau și suspinau, măi, jiene, măi, pe păgână-i blestemau, măi, jiene, măi, șalele lifte tătare, măi, tătare, măi, tu m-ai lăsat fără de mamă, măi, tătare, măi, șalele lifte spurcate, măi, tătare, măi, tu m-ai lăsat fără de tată, măi, tătare, măi, și iar leana de trifoi, măi, jiene, măi, iar ceată și pe noi, măi, jiene, măi, noi venim de la hotar, măi, jiene, măi, unde-i traiul mai amar, măi, jiene, măi, unde-i turcul cel spurcat, măi, jiene, măi, ce nejefuie prin sat, măi, jiene, măi, noi dacă-am văzut așa, măi, jiene, măi, ne-am luat pe urma ta, măi, jiene, măi, peste munți mari, peste mici, măi, jiene, măi, și-acum te-am găsit aici, măi, jiene, măi, însoțiți de-ai tăi haiduci, măi, jiene, măi, să dă mâna mai comolți, măi, jiene, măi, te rugăm, bade, jiene, fă-ne și-a noastră plăcere, primește-ne cea tata cu-n dor de-a ne răzbuna. Primește-ne cea tata cu-n dor de-a ne răzbuna. Vă primesc în ceata mea cu-n dor de-a vă răzbuna, dor de-a aveți voi gânduri bune, haideți în ceate cu lemnele. Capitane, capitane, toate gândurile-s bune, numai unul ne mâhnește, poterea ne urmărește. Numai unul ne mâhnește, poterea ne urmărește. Povestea mea, fras, haiduc, cât mulți mai vedea pe aici, pe luptă când vom intra, praf și pulveriu-n fecea, vă veți uita voi, sigur zeu, la dușmani cum cad mereu, vă veți uita voi, sigur zeu, la dușmani cum cad mereu. Am avut 505, frați de-ai mei tineri haiduc, am avut 505 și-a rămas cu câțoaie. Străiași, bade, jiene! Să ruptă-n 5, noi 4 de voinici, de voinici și de haiduci, la tot facul câte 5, lungi-n șale, lați-n spate,
l-a brut pistoale încărcate de hangiuri împărați. Acum de gloanțe sfărămați, haine numai floricele, ne-a făcut casa pozdele. Și când vom trece călare, să ne zică căpitane. Și când vom trece călare, să ne zică căpitane. Iată căpitanul vine în armat, prinde pe Jianul ce n-are scăpat. Iată căpitanul vine în armat, prinde pe Jianul ce n-are scăpat. Băi, Jiene, în armat, cum pe aici ai intrat și te-ai pus la tăinuit prin acești tineri haiduci. Spune în gravă cine ești, cu ce nume te numești, că în furia care mă găsești, aici pe loc te nimicesc. Doi Jianul cel cumplice din Codri am venit cu banda la jefuit. De bună oară de nu crezi, mergi în Codri și ai să vezi. Unde stufele mai mici, stau haiducii mei pitiți. Unde stufele mai mari, zac în sânge turși de tari. Ăștia sunt haiducii mei care toarnă gloanțe în voi. La răspunsul ce mi l-ai dat, merit să fii arestat sub paza acestui vânător pentru pradă și omor. Stai mai, frate capitane, la prima întâlneală mă și pui la opreală. Ai puțină îngăduială cu această pușcă în piept când te voi lovi. Pe lumea cealaltă te vei trezi. Stai mai, frate vânător, și mă scapă de acea Jean îngrozitor ce m-a amenințat să mor. Bă, Jean îngrozitor, ce faci pradă și omor? Nu știi că ai frate cu mine, că te împuși ca și pe un câine? Nu știi că ești frate cu el, că te tai ca și pe un miel? Fii-mi prins și închidem armele. Aha, eu sunt turcul ce-a spurcat un mititel și crecănatul. La acest Jean îngrozitor, vă tăia gâtul cam de pe aici, cam de pe la noada curului. Eu mă duc la cafenea, trag o spâr la baba mea, capitan și vânător. Aveți grijă de acest Jean îngrozitor. Să dau drumul la ori nou să cânte. Frunzuliță, doi bujori, la biserică în pridvor, stă Jeanul în lănțișor. Lai la la lai la lai la lai la lai la la lai. Lai la lai la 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 lai la la. Ispitit de un turcușor, străjuie de un vânător, pentru pradă și omor. Lai la la lai la lai la lai la la lai la lai la lai la la lai la la. Tu și cu haiducii tăi ce-ați băgați voi, manciocoi, tu vă mumă de turcoi. Lai la la lai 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 la lai. De-au tale reste mății, ca-i să mori în pușcării, ca-i să mori în pușcării. Lai la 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 la. Să nu văd gric, să nu văd turc, nici de voi să nu mă încurc, nici de voi să nu mă încurc. Lai la la lai la lai la la lai la la lai la lai la lai la lai la la lai la lai la lai la. Eu de rile moi lăsă, când o fi pe pofta mea, când o fi pe pofta mea. Lai la la lai la lai la lai lai la la lai la lai lai la lai la la lai la lai la lai la lai la lai la lai. Plângeți voi haiducilor, plângeți și vă întristați, că Jianul e legat și-l vom duce la închisoare, fără de puși, fără de pistoale, și-l vom duce la închisoare, fără de haiduci, fără de arme. Cum voi turci necredincioși și la moarte nemiloși, cum de voi ați cutezat, pe Jian de l-ați legat. Că Jian va cere moarte de la cap sau da rapoarte, că Jian va cere moarte de la cap sau da rapoarte. Topala din codrul verde, acolo aș vrea să mor,
Se vine șoamia amante, se mă mai jelească odată, păi cum mă mai jelea de fate, dragă Ilenuțe, scumpă puiculiță, vino, vino, nu-i mamia, vino, nu mai sta, vino, vino, nu-i mamia, vino, nu mai sta. Frunzuliță foailată, tinere și iar, eu ți-am fost tata amantă, tinere și iar, voi nece și iar, dușmanii când te-au legat, tinere și iar, multe lacrimi am vărsat, tinere și iar, voi nece și iar, făceam o fântână în sat, tinere și iar, făceam o fântână în sat, tinere și iar, voi nece și iar, fântână cu cinci izvoare, tinere și iar, două dulci și trei amare, tinere și iar, voi nece și iar, să dau la dușmanii tăi, tinere și iar, să pleznească firea în ei, tinere și iar, voi nece și iar, să dau la dușmanca ta, tinere și iar, să pleznească firea în ea, tinere și iar, voi nece și iar, tu de aici când vei scăpa, tinere și iar, amândoi ne vom lua, tinere și iar, voi nece și iar, sub armeniom cununa, tinere și iar, la castelul din Ogna, tinere și iar, voi nece și iar. Domnule capitan, de când stau în lățișor m-a pălit un gândișor. Să-mi cânt cântecul de dor și jale măicuței mele, să-l auzim. Dragă măiculițe, fiul tău dorit, vino, vino, scumpă măică, el vezi chinui. Vino, vino, scumpă măică, el vezi chinui. Temnița ia din câ, fier o mă-ngreoaie, eu mai fă-mă tare o toină, și-un caz de scăpare. Eu mai fă-mă tare o toină, și-un caz de scăpare. Măi stejar pletos și verde, măi stejar pletos și verde, pe sub tine nu se vede haidu cel din codrul verde. Măi jiene fătul meu, măi jiene fătul meu, iată ce-ți dăruiesc eu. N-ați o pungă cu cinci poli, n-ați o pungă cu cinci poli, să te scapi de la închisori. Ei și una cu bani mărunți, să te văd scăpat în munți. De la sorți și de la moarte, maica nu te poate scoate. De la sorți și de la moarte, maica nu te poate scoate. De la maică am sopțițe, lapte bun și române, de ambrațe tare ca fierul, de nimeni nu mă căie. Am crescut ca stejărelul, de măicuță-n grijă țelu, am crescut ca stejărelu, și n-am teamă nici de voi. Măi, jiene, să n-ai teamă, spune tu domniei mele, cât în țară ai haiducit, mulți creștini ai omorât. Domnule măria ta, jur pe sfânta flinta mea, cât în țară ai haiducit, un creștin am omorât. Unde vedeam țăranul, mi-ascundeam baltagul, dădeam bani de cheltuială și haine de primineală. Însă unde vedeam turcul spurcatul, ah, să mi-ar tăia sufletul până nu-i luam gâtul. Domnule capitan, de când stau în lățișor m-a pălit un gândișor. Să-l auzim voinice. Să vă dau o pungă cu cinci poli, din lanturi să fiu dezlegat, din temniță scăpat, iar armele de jos să fie ale mele. Iauzi mai, frate vânător, ce spune acest jean îngrozitor. Că ne va da o pungă cu cinci poli, din lanturi dezlegat, din temniță scăpat, iar armele de jos să fie ale lui. Tu te prinzi, eu mă învoiesc. Hai mai, frate capitane, să avem bani de iernat și de însurat. Poate banii ce ai avea și din temniță vei scăpa. Bagă mâna între pistoale și vei da de o pungă mare.
Capitane, capitane, deschide ferestrele să ne vedem fețele, să ne auzim vorbele. Mergi, Iene, mergi cu bine, n-a fost vrednic pentru mine să omor voinic ca tine. Mergi, Iene, sănătos, căci în palma mea ai fost. Hai, samteram, cu scapajia nuna. Hai, samteram, cu scapajia nuna. Până la Bazarcic, de la Turcia, până la Bazarcic. Nu mai din buric, tot face de joacă, nu mai din buric. Chisuc drept! Tu vezi ce voi vede? La părinii, părării, trăiesc cu mine la puscării! Iau mai, frate Jene, ce spun acești turci purcați! Pentru tine să fac eu pușcărie? N-ai treabă, frate capitane, că pe acești turci purcați îi mănâncă pe-o pâine! Hai samteram, cu scapajia nuna. Hai samteram, cu scapajia nuna. Nu o scapat, noi murim din tristare, că iar la fete-o plecat. Hai samteram, cu scapajia nuna. Hai samteram, cu scapajia nuna. Păi eu mă plimbu prin poteci, soții de-ai mei haiduci, ei au arme, carabine și sunt tovărăși cu mine. Te-ram, cu scapajia nuna. Hai, te-ram, cu scapajia nuna. Dar tu mai cu flinta în spate, dracu te-am pins la păcate pe Jean de la legat. Până bande nu ți-a dat din temniță, nu l-ai scăpat. Spune-mi grabă cine ești, cu ce nume te numești. În furia în care mă găsești, aici pe loc te nimicesc! Eu sunt vânătorul României, care pe câmp de bătălie m-am luptat cu vitejie. De bună oară de lucrez, am și un cântec să-ți promis! Probează-l! Ziua scade, noaptea crește, vine timpul de vânat. Inimioara întinerește ca sosi ce-am așteptat. Dorme, dorme cel ce poate, dorme în patul său. Vânătorul n-are moarte, vânător sunt eu. Trai la lai, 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 la lai. Haideți arme colbăite pe sub noi să ne zvântăm. Voi cu brațe oțelite, calea lungă s-o scurtăm. Dorme, dorme cel ce poate, dorme în patul său. Vânătorul n-are noapte, vânător sunt eu. Lai la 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 lai. Dar tu mai câine gulerat, cu ce drept ai arestat pe al nostru comandant? Nu știi că ai stăpânul codrilor, spaima fanarioților, sprijinul țăranilor? Nu știi că ai frate cu mine, că te împușca și pe mine? Nu știi că-s frate cu el, că te tai ca și pe el? Spune-mi grabă cine ești, cu ce nume te numești, că în furia care mă găsești, aici pe loc te nimicesc. Eu sunt capitanul României, care pe câmp de bătălie m-a luptat cu vitejie. Cu această sabie săbioară, prea iubita mea surioare, care în veci voi apăra scumpă, dragă țara mea. De bună oară te lucrez, am și un cântec să-l probez. Probează-l! Sunt soldat de noastră română, română, sprijinit în arme, suspină, suspină. Și din gură așa zice, a de Doamne ca să pice Turcia, Austria. Ce din gură așa zice, a de Doamne ca să pice Turcia, Austria. Și de nu mai ține așa mult, așa mult, vom întinde mâna și mai mult, și mai mult. Și unindu ne frățește, ne vom bate soldățește la fine, la dărmâniști. Și unindu ne frățește, ne vom dărmâniști. Și în Dumbrava cea vecină, cea vecină, este o zare de lumină, este zarea focului. Stau voinici ai codrului, stau voinici cu spetelate, stau cu armele încărcate și țin calea codrilor. Să ia mari turcilă, soarele mândruță dragă, să ne fluier mai degrabă, să sărim voinici la treabă. Să sărim voinici la treabă! Thank you.
oară am venit, Vrătulești renumit. Noi cu pace v-am găsit, cu pace vă lăsăm. De v-am greșit ceva, vă rog să ne scuzați. Primiți cu bunătate tot ce v-am cântat. Mulți ani, mulți ani, mulți ani trăiască banda haiducească. Mulți ani, mulți ani, mulți ani trăiască familia dumneavoastră. Vă invităm lângă noi aici pe scenă. Primiți cu colindu. Primim, primim. Păi la tătea ca să ai lumină de orele de ziua. Atât omul mă stai plină, ziorele de ziua, cobor tot cobore, ziorele de ziua, Domnul Sfânt pe acest pământ, ziorele de ziua, în mijlocul satului, ziorele de ziua, ziorele de ziua, bună seara om bogat, ziorele de ziua, tata-i cina-i de cina, ziorele de ziua, păi gata, dar nu-i de voi, ziorele de ziua, pentru bogați ca noi, ziorele de ziua, Domnul Sfânt s-a superat, ziorele de ziua, și de acolo o plecat, ziorele de ziua, la marginea satului, ziorele de ziua, săracului, ziorele de ziua, bună seara în sărat, ziorele de ziua, tata-i cina-i de cina, ziorele de ziua, păi gata, dai puținea, ziorele de ziua, are poftiți alătorea,
ziorele de ziua, în mijlocul raiului, ziorele de ziua, îi casa săracului, ziorele de ziua. Sculați, sculați, boieri mari, Hristos a născut. Sculați voi, românii plugari, Hristos a născut. Că vă vine colindătorii, Hristos a născut. Noaptea pe la cântătorii, Hristos a născut. Și vă zice să trăiți, Hristos a născut. Într-un mulți ani fericiți, Hristos a născut. Anușul, la mulți ani! Mulțumim foarte mult, ceata ungurenilor! Mă gândesc foarte, foarte serios dacă nu merită să ducem aceste voci minunate la România au talent, pentru că sunt niște voci clare, sincere, nelucrate, așa cum fac alții prin mari școli. Dar talentul românului de rând se vede. Felicitări, dragilor, și acest colind frumos este dedicat tuturor românilor și în special dărmăneștenilor, cei care astăzi ați venit aici alături de noi. Felicitări, ceata ungurenilor, să știți că lor le place, n-am auzit acum, dar le place un mesaj pe care am să-l spun în numele vostru. Ceata ungurenilor, spaima boieștenilor, așa zic ei. Vreau să vă vedem la urs, pentru că sunteți foarte buni și la urs, și să vedem anul ăsta, cred că vă luați revanșa în fața boieștenilor. Pentru că ați colindat atât de frumos, pentru că sunteți atât de frumos îmbrăcați aici, dați-mi voie să vă felicit și să vă înmânez o diplomă de participare deocamdată cetei ungurenilor. Și așa cum spuneam și mai devreme, după anul nou se va face un punctaj în funcție de preferințele dumneavoastră. Și să știți că jucați un rol foarte important, să ne spuneți care au fost cei mai frumoși dintre cei care astăzi evoluează aici și vom avea locul 1, locul 2 și așa mai departe. Vă felicit, vocile voastre extraordinare, să știți că sunt cele mai bune din punctul meu de vedere. Aveți aici, ne plătim și colinda. După anul nou vă vom chema și vom da și un trofeu. Felicitări, să nu uitați la anul să veniți din nou, pentru că uitați câtă lume vă iubesc, da? Haideți să-i aplaudăm! Ceata ungurenilor! Pe această cale, Jeanul Ungurenilor urează tuturor dărmăneștenilor multă sănătate, sărbători fericite și la mulți ani! Vă mulțumim! Ce este foarte important, haideți voi ăștia mici în față aici! Asta este speranța României! Acești copii minunați care, dincolo de tradiții, cu siguranță vor duce țara asta acolo unde își merită locul. Pentru că noi, generațiile astea un pic mai în vârstă, n-am reușit să facem mare lucru. Băieți, în voi este speranța, da? Așa frumos și îmbrăcați cum sunteți, să nu uitați să duceți tradițiile mai departe. La mulți ani, ceata ungurenilor. Încă o dată felicitări! Vă mulțumim! Trăiască Jeanul Ungurenilor! Trăiască primarul orașului Dărmănești! Trăiască poliția locală a orașului Dărmănești!
În aplauzele dumneavoastră intră pe scenă Jianu din Mașcaș. Haideți să-i aplaudăm. O trupă foarte puternică care în fiecare an a venit și ne-a încântat cu frumoasele tradiții. Să
copios. Vă vine din ceruri împodobit ca o mireasă. Iată că vine împodobit anul nou ce l-am dorit, anul nou ce l-am dorit. Veterane, viteaz mândru capitane, tu ești Sefa sa Mihai glorios trecul arăi. Să avrim bun apărători pentru acest cinstit popor. Eu sunt anul vechi trecut care mult am suferit. Pentru acest popor cinstit și barba mi s-a albit. Dar pe tine, tinerețe, ramură la bătrânețe. Ce curaj te-a apucat pe moșneag la întrebat? Iar răspunde la cuvânt că zbor creierii în vânt cu acest mare țăpoi care în parfânul la oi. Eu sunt anul nou venit și voi fi bine primit. Iar pe tine, Ghion, bătrân, te pe fac în praf și strug cu acest șocan simțit pentru capul tău gătit. Aha, ce beleasă legat de barba mea! Barba albă stămoșie, numai Domnul să mă știe! Barba albă stămoșească, numai Domnul să mă crească! Și fiind bătrân de tot, vă retrag că nu mai pot! Și dau drumul la Jean să cânte! Acest an de veselie, noi cu toții să cântăm! Acest an de bucurie noi cu toții l-așteptăm. Anul 2020, an de veselie, an de bucurie, priviți ascultători, aceasta e așteptarea noastră, la noi a sosit. Și odată cu Sfânt Vasile la noi a venit. Ro la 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 la. La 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 scos măsele, pudure de pudurat pentru fetele din sat. Care a luat mă niște salamă? Măi, ce-o coi, pentru de bani? Am și eu vreo două, trei parale. Vei să le dau eu tale? Trece în spate, arestat până va venea nostru comandant. Ori vei fi spânzurat, ori va fi capul tăiat. Poate să scăp de pușcaraie. Ce-o fi mai frate Marine cu a nostru Jean de numai bine? Ce să fie mai frate, Alexe? O fi adormit cu capul pe brațele amantei sale, ce iubește la nebunie. Ori l-o fi prins poterea grecească ce-l urmărește neîncetat. Dar noi cu toate acestea să cântăm cântecul, el va auzi și îndată vă. Să cântăm. Haideți român după mine, să vă înveți a trăi bine. Sus la munte, sus la munte, sus România sus, ca acolo-i Jianul dus, sus la munte sus. Ia-n colpea și chefuiește, țara-l plânge și-l jelește. Sus la munte, sus la munte, sus România sus, ca acolo-i Jianul dus, sus la munte sus. I-auzi arma lui cum sune, i-auzi că Jianul vine. I-auzi arma lui cum sune, i-auzi că și anul vine. Noi ce-am fost ajunși, n-aveam nici păsări prin curte, nici măloi n-aveam de ajuns. S-o prefectul tot ne spune că o să avem condețe bune. Termenul când s-a împlinit și ea la jefuit. Ană chinuie te bate, e nu ai de o să-i dai, îți-a tot ce ai prin curte, brațe-i duște tăi. Ce ceva de mai vorbești, la tribunal ne merești. Ce ceva de mai vorbeai, tribunalul nimereai. Și eu călăceai să vezi, tot ciocai ai de vezi. Și acolo ceai să vezi, tot ciocai ai de vezi. Te punea să sab la șanțuri, pe la domnii preceptori. Sau să faci niște cai pârleazuri la primar sau ajutor. Ivagarul tău rămâne, era de azi pe mâine. Așa-i bietul țăran la noi, de tot caracul înapoi. De când se naște pânce mare, n-are zi de sărbătoare. N-are zi de sărbătoare, numai zile lucrătoare.
Iar de-a numat asta, într-o zi de la rat, într-o zi de la rat, măsul Iisus la palat, dar la porta palatului, goleratul satului, dar la porta palatului, goleratul satului. Bună ziua, boier mor, chemne tova e picat, vreau o dreptate și frăție, și o dreaptă tovărășie. El atunci mi-a răspuns, hai sectir mară, ștă de aici, hai sectir mar, ștă de aici, măi țărane copii. Eu dacă am văzut așa, eu să-mi iau eu flinta mea, eu să-mi iau eu flinta mea, să-mi fac dreptate cu ea. Dar hai băieți la, hai ducie, hai cu toții să pornim, să bace la Codru Verde, cu toții să-l hai ducim. Și doi prinde vreun ciocoi, o pierdie iar să-l despai, și doi prinde vreun ciocoi că o despoi ca piole oaică. Bună ziua, frază ai duci! N-ați văzut potera pe aici? Ele ai prinde o mână mea cu zile, nu România! N-am văzut-o prea iubite, capitanie, că dacă o găseam, beleau cu mășul. Întâmpea și noi aceste finte ruginite pentru capul lor gătite. Aceste pistoare găzitoare în pieptul lor implantam și noi bastă de azără. Bravo, bravo, frază ai duci! Bată noi că bani n-avem, dar noi vesel toți suntem. Când vom trăi pentru acest popor cinstit, pe turci și pe fanarios din țară, cu foc să-i alungăm. Iar în amiaza mai rămeașit acest ciocoi spurcat în cale. Ăsta ciocoi spurcatul care ne jefuie satul. La acest ciocoi spurcat, dați-i drumul, grația, fără niciun ban luat. Ușul de butonul, acum apare. Se trăiesc badizienii când mai scos de la belele. S-am să merg la târ, la târ, s-am să beau, s-am să mănânc. S-am să viu sătul de foame, cu lichita la schinare, străi bazieni. Bună ziua, frățioare! N-ați văzut prin oraș voi oare un doctoraș ce se ivește că-și mare beleaua mai este? Oițile mi s-au îmbolnăvit, o parte din ele mi-au și murit. De o pustie de gălbează, numai doctorul să-mi levază. Ho, noroc bun, noroc bun! Uite aici, doctor bun! Lapte acru în putinei, eu sunt doctor de femei. Unde-i negru și zburlit, dai cu ciocul cel belit. Și viu de la București la Dărmănești, oițile ți-l vindechez cu cuțitașul la gârleș. Carnea o iau eu, mațele le iei tu. Și din piele facem o pereche de cizmi bilger pentru domnul Toma Constantin. E pustic, doctor, ca tine. Ai să mă cauți și n-ai să mă mai găsești. Dar tu, măi, păstor, sunt păstor și o duc bine, dar împărații ce-au cu mine? Că într-un sat atât de mic nu mi-e teamă de nimic. Chiar pe lup de-l văd în drum, nu mi-e teamă nici de cum. Și pe urs de-l întâlnesc, o astă bâtă-l nimicez. Bună oară de nu crezi? Am și un cântec să-ți probez. Probează-l! Frunzuleță de alțăraș, loi, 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 iasăneță ciobănaș, loi, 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 de dincolo de Carpoți, loi, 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 de Săbombro celor brozi, loi, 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 gluga mea acasă, loi, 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 băta meca de nevastă, loi, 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 masă meste într-un picior, loi, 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 așternat pământul gal, loi, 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 și-un răules ce curgea, loi, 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 și-am grăia, loi, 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 ferice de maică ta, măi, mocane, măi, aștevă ta legăna, măi, mocane, măi, de te-o legănat cu mâna, măi, mocane, măi, de ai fața ca și luna, măi, mocane, măi, te-a legănat cu piciorul, măi, mocane, măi,
măi mocone, măi, și mă sui la munte zor, măi, jiene, măi, lumezi betă-ntă o tărime, măi, jiene, măi, tătare fioră barbară, măi, tătare, măi, du-te dracului din țară, măi, tătare, măi, că-și te dau peste hotare, măi, tătare, măi, că-și te dau peste hotare, măi, tătare, măi, și iar le-am o treizmicele, măi, jiene, măi, te rog, fă-mi și-a mea plăcere, măi, jiene, măi, primește mânceata ta, măi, jiene, măi, un dor de m-aș răzbuna, măi, jiene, măi, te primesc în ceata mea, măi, mocane, măi, un dor de te răzbuna, măi, mocane, măi, ne te lași de mocănie, măi, mocane, măi, mergi cu mine-n haiducie, măi, mocane, măi. Eu mă las de mocănie, măi, jiene, măi, merg cu tine-n haiducie, măi, jiene, măi. Eu mă las de mocănie, măi, jiene, măi, vreau să mor în haiducie, măi, jiene, măi. Să treci, mă, jiene. Și iar le-a n-apoi de nu, măi, jiene, măi, ia să ne țăpoi, hai doc, măi, jiene, măi, care-n codre eu n-am loc, măi, jiene, măi, care-n codre eu n-am loc, măi, jiene, măi, sunt gonit și alungat, măi, jiene, măi, de potere-s căutat, măi, jiene, măi, și-am avut două fetițe, măi, jiene, măi, ce le portam cu fondețe, măi, jiene, măi, și-a venit oricum sparcat, măi, jiene, măi, amândouă mi le-au luat, măi, jiene, măi, și le-au dus la calafat, măi, jiene, măi, unde-i torcul cel sporcat, măi, jiene, măi, le-am găsit după 5 ani, măi, jiene, măi, lângă ele doi dușmani, măi, jiene, măi, ele plângeau și s-o spenau, măi, jiene, măi, pe păgâne blestemau, măi, jiene, măi, șoalele leftă păgână, măi, tătare, măi, m-ai lăsat fără de mumă, măi, tătare, măi, șoalele leftă spurcată, măi, tătare, măi, m-ai lăsat fără de tată, măi, tătare, măi, și iar leanau de trifoi, măi, jiene, măi, ia neceată și pe noi, măi, jiene, măi, noi venim de la hotar, măi, jiene, măi, unde traiul mai amar, măi, jiene, măi, unde turcul cel spurcat, măi, jiene, măi, ce ne jefuie prin sat, măi, jiene, măi, ne iam butele din sat, măi, jiene, măi, și flăcăii de-nsurat, măi, jiene, măi, noi dacă-am văzut așa, măi, jiene, măi, ne-am luat pe urma ta, măi, jiene, măi, peste munți mari, peste mici, măi, jiene, măi, și acum l-am găsit aici, măi, jiene, măi, însoțiți de-ai tăi haiduci, măi, jiene, măi, să dăm mâna mai cu mulți, măi, jiene, măi, te rugăm, de jiene, fără și-a noastră plăcere, primește-ne ceata ta cu-n dor de a ne răzbuna, primește-ne ceata ta cu-n dor de a ne răzbuna. Vă primesc în ceata mea un dor de-a vă răzbuna, dar de-aveți voie gânduri bune, vă iau în ceată cu mine, dar de-aveți voie gândurile, uitați pistoalele mele, dar de-aveți voi gândurile, uitați pistoalele mele. Capitane, capitane, toate gândurile-s bune, numai unul ne mândrește, poterea ne urmărește. Numai unul ne mândrește, poterea ne urmărește.
Na, vestea, mă, fras, hai duci, cât v-ați mai vedea pe aici, în lapte când vom intra, praf și pulberi-o-mi făgea. Bă, veți mira voi singur zău, de dușman cum mă cad mereu. Bă, veți mira voi singur zău, de dușman cum cad mereu. Cuci-o-am fost cent-sute cinci, fras de-ai miei tineri-ai dat. Cuci-o-am fost cent-sute cinci, și-am rămas cu câs aici. Să trăiești, bădijieni! Rotuliță ruptă-n cinț, vine că dram de haiduci, de haiduci și de voinici, la tot facă-l câte cinci, lungeșare la ții spate, la vreun pistole-n cărcoate, haine numai floricele, mi-au făcut casa putere, ce când vom trece călare, să ne zică căpitane. Ce când vom trece călare, să ne zică căpitane. Iată căpitanul vine înarmat, prinde pe Jianu ce n-are scăpat. Iată căpitanul vine înarmat, prinde pe Jianu ce n-are scăpat. Măi, Jian înarmat, cum pe aici ai intrat și te-ai pus la tăinuit cu acești tineri voinici? Spune în grabă cine ești, cu ce nume te numești? În furia în care mă găsești, aici pe loc te nimicesc. Eu sunt Jeanu cel cumplice din Codri, am venit cu banda la jefuit. Bună oară de lucrez, mergi în Codri și ai să vezi. Unde-s tufele mai mari, zac în sânge, tuși tătari. Unde-s tufele mai mici, stau pitiți ai mei voinici. Ăștia sunt voinicii mei care toarnă gloanțe, voi tu vă mumă de ciocoi. La răspunsul ce mi l-ai dat, meri să fii arestat sub paza acestui vânător pentru pradă și omor. Stai tu, mă, la prima întâlneală, mă, și pui la opreală. Hai puțin îngădări, că-și cu această armă în piept că te voi lovi. Pe lumea cealaltă vei trezi. Stai, mai frate vânător, și mă scapă de ce Jean îngrozitor, ce mă amenință să mor. Măi, Jean îngrozitor, ce faci pradă și omor? N-ai știu că ai frate cu mine, că te împuși ca și pe un câine. N-ai știu că-s frate cu el, că te tai ca și pe un mil. Fiind prins, închin armele în fața domniei voastre. Acesta Jean îngrozitorul ce face pradă și omor. La acest Jean îngrozitor îmi vă tăia gâtul de la brâu, de la genunchi, de la nada fundului. Și mă duc la cafenea să beau o șpârlă cu baba mea și dau drumul la Jean să cânt. Plângeți voi, haiducilor, plângeți și vă întristați, că Jeanul e legat și-l vom duce la închisoare, fără de puși, fără de pistoale, fără de haiduci, fără de arme. De credincioși și la mare milos, unde voi ascuteza, e Jean de la plega. Că Jean va cere moarte de la casa de la poarte, că Jean va cere moarte de la casa de la poarte. Frunzuliță, doi bujori, la biserică în pridvar, stă Jeanul lănțișor. Străjuit de un vânător, ispitit de un turcușar, pentru pradă și omor. Măi, Jiene îngrozitor, lasă-ți drumul codrilor, lasă-ți drumul codrilor. Iată le bleste mății, hai să morim pușcării, hai să morim pușcării. Deamele bleste măției, vreau să morăm pușcării, vreau să morăm pușcării. Eu de rile m-ai lăsat, când o fi pe pofta mea, când o fi pe pofta mea. Lai, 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 lai,
Să nu vă gric, să nu vă turc, nici de voi să nu mă curc, nici de voi să nu mă curc. Tobă mumă de ciocoi, care-o s-o-p sânge din noi, care-o s-o-p sânge de noi. Măi, jene, nu ai teamă! Pune tu domniei mele, cât în țară ai haiducit, mulți creștini ai omorât. Domnule Maria, da, jur pe sfânta flinta mea, cât în țară ai haiducit un creștin am omorât. Unde vedeam săracul, mi-am scundeam baltagul, îi dădeam bani de cheltuială și haine de primenială. Dar unde vedeam turcul scurcat, mult îmi ardea sufletul până lui reteza în gâtul. S-o pala din codru verde și acolo aș vrea să mor. Să vină și-a mea mantă sub pala din codru verde, să mă mai jelească odată sub pala din codru verde, o mă mai jelea de fată sub pala din codru verde. Dragă Elenuță, scumpă poicăleță, vino, vino, nu rămân mea. Vino, vino, nu mai sta. Vino, vino, nu rămân mea. Vino, vino, nu mai sta. Frunzuliță foailată, tinere și an, eu am fost tata amante, tinere și an, voi nece și an. Dușmanii când te-au legat, tinere și an, multe lacrimi am vărsat, tinere și an, voi nece și an. Câte lacrimi am vărsat, tinere și an, făceam o fântână în sat, tinere și an, voi nece și an. Fântână cu cinci zvoare, tinere și an, două dulci și trei amare, tinere și an, voi nece și an. Să dau la dușmanii tăi, tinere și an, să pleznească firea-n ei, tinere și an, voi nece și an. Să la dușman ca ta, tinere și an, să pleznească firea-n ea, tinere și an, voi nece și an. Tu de aici când vei scăpa, tinere și an, amândoi ne-o încununa, tinere și an, voi nece și an. Sub armei ne-o încununa, tinere și an, la castelul din Ocna, tinere și an, voi nece și an. Domnule Maria, dar de când stau lănțișor, m-a pălit un gândișor. Să-l auzim, voinice! Am să vă găt cântecul de dor și jal al măcuțe mele. Ia-l va auzi și-ndată va veni. Să-l auzim! Dragă maiculiță, scupă fiul tău dorit, vino, vino, dragă maică, vino de-l vezi chinuit. Vino, vino, dragă maică, vino de-l vezi chinuit. Temnița-i adâncă, lanțul mă-n greoaie, ia mai fă-mă tale-o taină și-o chef de scăpare. Ia mai fă-mă tale-o taină și-o chef de scăpare. Vende, mamă, vaci cu lapte și mă scapă de la moarte. Vinde, mamă, caii toți și mă scapă de la hot. Vinde, mamă, caii toți și mă scapă de la hot. Măi, stejar pletos și verde, măi, stejar pletos și verde, pe sub tine nu se vede, hai du cel din codru verde. Măi, jiene, fătul meu, măi, jiene, fătul meu, iată ce-ți dăruiesc eu. N-ați o pungă cu cinci poli, n-ați o pungă cu cinci poli, să te scap de la închisori. Și una cu bani mărunți, să-ți dea drumul iar în munți. De la sol și de la moarte,
Maica nu te poate scoate de la sol și de la moarte. Maica nu te poate scoate de la maica am sopțiță. Lapte dulce rămânesc, de-aia am brațe tari ca fierul. Și de voi domă căiesc, de-aia am brațe tari ca fierul. Și de voi domă căiesc, de-a crescut castelul. De măicăța îngrijițelu, de-am crescut castelul. De măicuța îngrijețelu. Domnule Măria, de când stau în lânțișor, m-a bălit un gândișor. Să-l auzim, voinice. Am să vă dau o pungă cu 5 poli, din lanțuri să fiu dezlegat, iar armele de jos să fie ale mele. Și una cu bani mărunt să-mi dați drumul, iar în munți. I-auzi, măi, frate vânător, ce spune acest Jean îngrozitor. Că ne vă dau o pungă cu 5 poli, din lanțul să fie dezlegat, din temniță scăpat, iar armele de jos să fie ale lui. Și una cu bani mărunt să-i dăm drumul iar în munți. Tu te prinzi, eu mă învoiesc. Hai, măi, frate, capitane, să avem bani de ierdași de însurat. Scoate banii ce aveți din temniță, vei scăpa. Bagă mâna între pistoale și vei da de o pungă mare. Capitane, capitane, deschide ferestele să ne vedem fețele, ne auzim vorbele. Mergi, Iene, mergi cu bine, că n-a fost vrednic de mine să omor voinic ca tine. Mergi, Iene, sănătos, căci în palma mea ai fost. Păi viclenii și vânjalii că Jianu a scăpat, noi murim din întristare și el la mândră plecat. Hai somteram, o scăpa Jianu. Hai somteram, o scăpa Jianu. Poplim, poplim, poteci însoțite, ai duci, ei au arme, carabine și sunt tovarăși cu mine. Hai somteram, o scăpa Jianu. Hai somteram, teram, cu scapajianu. Hopai, Mișu, pardon, că da drumul la Jeanu îngrozitorul. La paril pălării treci cu mine la pușcării. Iauzi, mai frate, măi, Jene, ce spune acest curs purcat, mititel și trecănat? Pentru tine să fac eu pușcărie. N-avea teabă, frate vânător, că pe acest curs purcat, mititel și trecănat, îl mănânc avea pâine caldă. Hai somteram, teram, cu scapajianu. Hai somteram, teram, cu scapajianu. Dar tu, măi, câine agulerat, cu ce drept te-ai arestat pe al nostru comandant? N-ai știu că ai sprijinul țăranilor, spaima fanărioților? N-ai știu că ai frate cu mine, că te-am pușca și prin câine? N-ai știu că ai frate cu el, că te tai ca și prin mine? Spune-a grabă cine ești, cu ce nume te numești, că în furia în care mă găsești, aici pe loc te numicesc. Eu sunt capitanul României, care pe câmp de bătălie m-am luptat cu vitejie. Cu a mea sabie săbioară, preiubita mea surioară, care în veci o apăra, scumpă, dragă, țara mea. Bună oară de nu crezi, am și un cântec să-ți probez. Probează! Sunt soldat din oastea română, română, sprijinit în armă, suspină, suspină. Și din gura să zice, adăva pleca să zice, dulce Austria. Și din gura să zice, adăva pleca să zice, dulce Austria. Și de n-o mai ține așa mult, așa mult, vom întinde mâna și mai mult, și mai mult. Și unii nu ne plățește, ne vom bate sau plățește la engleză americană. Și unii nu ne plățește, ne vom bate sau plățește la engleză americană. Dar tu, măi, cu flinta în spate, dracu, te-am împins la păcate, pe Jean de la legat, până bani de nu ți-a dat și în temniță nu l-ai scăpat. N-ai știu că-i frate cu mine, că te-am pușca și pe un câine. N-ai știu că-s frate cu el, că te tai ca și pe un miel. Spune în grabă cine ești, cu ce nume te numești, că în furia în care mă găsești aici pe loc te nimicesc. Eu sunt vânătorul României, care pe câmp de bătălie m-am luptat cu vitejie. Bună oară de lucrez, am și un cântec să-ți probiez. Robiat. Ziua scoade, noaptea crește, vine timpul de vânat. Inimioara întinerește, ca sosit ce-am așteptat. Doarme, doarme, cel ce poate, doarme patul său. Vânătorul n-are noapte, vânător sunt eu. Lai, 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 lai. Haideți arme colbăite pe sub noi să vă zvântăm,
noi cu brațe uțelite, calea lungă s-o scurtăm. Vârde dorme cel ce poate, dorme patul său. Vânătorul n-are noapte, vânător sunt eu. Lai, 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 stau-ai nici cu spetelate, stau cu armele încărcate și țin calea cu driburi. Să ia banii turcilor, șarele mândruță dragă, să ne fluier mai degrabă, să sărim voi nici la treabă, să sărim voi nici la treabă. Noi în țară am venit, Târmăneștiu renumit, noi cu pace v-am găsit, cu pace vă lăsăm. Ne v-am greșit ceva, vă rog să ne scuzați. Primiți cu bunătate tot ce v-am cântat. Mulța, mulța, mulța-n trăiască, banda haiducească. Mulța, mulța, mulța-n trăiască, familia dumneavoastră. Gazdă leasă, binevoiți a primit colinda noastră. Primim, primim. În cetatea împărătească prin sau rugii să înflorească. Însă nu e rugă în floare. Florile sunt albe. Că-i prea sfântă născătoare. Florile sunt albe. Printre rugii înfloriți. Florile sunt albe. Crezi și spinii ascuțiți. Florile sunt albe. Lângă Maica-n legănel. Florile sunt albe. Și-a de pruncul mititel. Florile sunt albe. Pruncul somn se mișcă lin. Florile sunt albe. I-a ajuns mânuța-n spin. Florile sunt albe. Taci cu mama puiul meu. Că-ți va fi cu mult mai greu. Florile sunt albe. În cer mic și când te-ori vinde. Florile sunt albe. Și pe cruce te-ori întinde. Florile sunt albe. Atunci nașterea de acum. Florile sunt albe. Îți va face un aspru drum. Florile sunt albe. Îți
Sfânta Maica lui Iisus rătăcește-n jos și-n sus, gat loc să odihnească și pe Fiul Său să-L nască. La un plop cu frunza deasă, jos pe pagajiște se lasă. Plopul frunza-și clătina, Maica odihnă n-avea. Supărată-i Maica Sfântă, din graia astfel-i cuvântă. Alilei plop neîndurat, fiți de astăzi blestemați, și de Domnul și de mine și de Fiul care vine. Sfânta Maica lui Iisus rătăcește-n jos și-n sus, gata loc să odihnească și pe Fiul Său să-L nască. La un graj cu cai sosește, acolo ea poposește. Caii rot fac tropot mare, Maica odihnă nu are. Supărată-i Maica Sfântă, din graia astfel-i cuvântă. Alelei cai neînduragați, fiți de astăzi blestemați, și de Domnul și de mine și de Fiul care vine. Sfânta Maica lui Iisus rătăcește-n jos și-n sus, gata loc să odihnească și pe Fiul Său să-L nască. La un graj cu boi sosește, acolo ea poposește. Boii blânzi la ea privea și din suflet aburea. Maica trandafiri la față își cuprinse pruncul-n brațe. La anul și la mulți ani! Mulțumim foarte mult cetei mășcășenilor. Sigur că mai devreme v-am spus că ungurenii sunt spaima boiștenilor. Vreau să vă spun că mășcășenii sunt spaima ungurenilor. Haideți să aplaudăm cu toții, pentru că ați auzit niște voci foarte curate, niște roluri foarte bine interpretate și niște roluri întregi. Unul din criteriile după care noi jurizăm aceste frumoase spectacole sunt și rolurile. Și la astăzi, la Mășcășeni, ați auzit roluri complete și vechi, așa cum erau ele acum câteva zeci sau sute de ani în urmă. Pentru voi, pentru cei din Mașcași, pentru frumosul colind și pentru frumosul rol al Gianului, vă înmânez o ceată a mașcașilor, o diplomă de participare, așa cum am spus și data trecută, o diplomă de participare, și cred că după anul nou veți fi, după părerea mea, pe podium. Felicitări! Haideți să-i aplaudăm! Și sigur că trebuie să plătim colinda, da? Din partea noastră, o mică atenție. Mă bucur tare mult că și voi, mășcășeni, ați venit cu aceste tinere vlăstare, care mâine, poimâine, vor fi aici, în rolurile principale de Jian, de Capitan, de Haiduci, da? Promiteți? Tânăra generație! La mulți ani, dragi mășcășeni, să nu uitați să veniți și anul viitor, la fel de frumoși cum ați venit și anul ăsta, la fel de mulți, și lozinca, ceata mășcășenilor, spaima ungurenilor, da? Să rămână în continuare. La mulți ani, haideți să-i aplaudăm! Rămâneți că urmează ceata, sau să-i spunem noi, de la Său, e în premieră pentru noi, da? Banda lui Bujor. Mulțumesc tare mult! We'll be right back.
cerii! Ridici tu pământul cerii! Ura! Ura! Trăiască primarul orașului Dărmănești! Ura! Ura! Asta-i ceata cetilor! Ceata mașcășenilor! Ai uzit ceva când mașcășenii! Ai zis Invităm în scenă banda lui Bujor de la Asău. Este o premieră pentru noi. An de an, la Dărmănești, pe scena de la Dărmănești, au evoluat doar scenete din Dărmănești, doar trupe din Dărmănești. Pentru prima dată, banda lui Bujor de la Asău. Bună seara, gospodari! Am venit la dumneavoastră să vă dăm urarea noastră. Am venit cu drag la voi, ca și-ai datina la noi. Am venit cu plugușorul ca să-mi astâmpăr dorul. Dorul meu de voi, de țară și de tot ce mă înconjoară. Deschideți voi mare ușa ca să audă și mătușa. Dați-vă lângă ferești, chiar dacă n-au flori domnești. Mai lăsați televizorul și ascultați-mi plugușorul. Eu sunt fiu de Asăoan, bunicul a fost cioban. Cu căciula sus pe frunte, zici că-s dac venit din munte. Și cu opinci în picioare, ca țăranul pe ogoare. Ițarii îți de la tata și sumanul nu-i gata. Talanca-i de la oi și închicioarea-n cizmi noi și vreau să le ud la voi. Și toți strig în gura mare, la mulți ani și la mai mare. Zurgălei și clopoței, mâneați plugul, măi, flăcăi! Hei! Hei! Satul nostru-i mândru tare, cu feciori și cu fecioare. Satul nostru-i mândru foc cu case și iarmăroc, gospodari și gospodine și ogrăzi din alea pline, cu care și cu căruțe și trăsure noi nouțe. Așa e omul de la munte, tot mereu este în frunte. Unul-i mândru ciobănaș, altul-i sus pe tractoraș. Unul codrun îl păzește, altul face uși, ferestre. Unul ară pe ogor,
altul la școală are spor. Și așa cu mic, cu mare, în zile de sărbătoare, la horă toți se adună, mușamaua merge strună. Ia mai mânați, mai flăcăi, să se audă în munți și voi! Dar în satul nostru drag, ne-a călcat străinul în prag și ne ia pământ, ogoare și neveste muncitoare. Ne ia casa și odorul, ne ia codru și izvorul. Doamne, au năvălit străinii, mâncalea-r inima câinii. Că au zis că la noi e pământul mai de soi și n-are cine-l munci, n-are cine-l pregăti. Și românul obosit și se vede pricopsit. Nu mai biet român săracul, înapoi de tot caracul. De atâta modernizare a ajuns la epuizare și copiii s-au dus să muncească în apus. Puneți biciu, măi, flăcăi, pe spinarea boilor și mânați, măi! Hei, hei! Ștefane, măria ta, tu la Pudna nu mai sta. Lasă arhimandritului toată grija schitului. Lasă grija sfinților în seama părinților. Clopotele să le tragă ziua întreagă, noaptea întreagă. Doar s-a îndurat Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău. Scoală-te, măria ta, ca să vezi Moldova ta. Scoală-te, Ștefane mare, că ne calcă în picioare și ne strică al nostru grai și ne îndepărtăm de rai. Codrul ce ni l-a lăsat e acum de toți furat. De secure se tot pleacă și izvoarele-i seacă. Ogoarele scumpărate de străini veniți din state. Ridică-te din mormânt ca să vezi plăiești plângând. Biserici ce ai zidit, noi acum le-am părăsit. Și apoi ne întrebăm mereu de ce e greu și nu avem. Dar cu toți ne-o ridica, tradiția o păstra. O cânta și o juca, chiar de-o fi vreme mai rea. Frunzuliță și o alună, mânați mai că-i vreme bună! Hei! Hei! Însă voi, români de soi, ce urăm acum la voi, voi să nu fiți supărați și deloc voi întristați, căci avem tezaur mult ce nu va seca nici când. Aur mult ne se revarsă sus din patria cerească. Vă lăsăm cu Dumnezeu să fiți fericiți mereu și la anul când venim, mai bogați să vă găsim. Câte pene pe cocoș, atâția copii frumoși. Câte pietre în fântână, atâtea oale cu smântâne. Câte paie în șură, atâtea vite în bătătură. La mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți! Hei, hei! Frunzuliță, floră albastră, dați-vă lângă fereastră și ascultați urarea noastră. Am venit să vă urăm, oborul să vi-l arăm, apoi griu să semărăm. În el pâine să facem, să împlătim și colăcei la copiii minitei, să facem colaj mai mari pentru oameni gospodari. Ia mai roată, măi flăcăi și sunate zurgălăi, să se audă muși și voi și strigați cu toții hăi! Hei, hei! La său noi am venit, că avem plugul de argint, nu din ăla ruginit sau un braz de înțepenit, și arăm în lung și lat o gor bun de însămânțat. Arăm și la dumneavoastră de-o fi gazda bucuroasă. Ne-a pocniți din pice, măi, și strigați cu toții hăi, să se audă munți și văi. Gazda frumos ne-a primit, iar noi am mulțumit. De arane ne-am apucat, brazdă neagră răsturnat. Griu de vară însemănat, griu de vară și secară, să dea Domnul să răsară, să răsară până în sară. Ia mai mânat, măi, flăcăi și mânat în clopoței și strigați cu toții hăi. Mult noi nu am așteptat, oborul am cercetat, să vedem roadea a dat și de-i grâul răsărit și de-i spicul aurit. Eram spic ca vrabia, eram pai ca trestia și am strâns neamuri, nemurele, nepoței și nepoțele. Am strâns finii și vecinii și vreo trei babe bătrâne care știu rostul la pâine. Ia mai mânați, măi, flăcăi și pocniți din bice, măi, să se audă în munți și voi și strigați cu toții, măi. Și fetele se cerau, flăcăi în urmă legau și prin lană înaintau de parcă înlotau. Noi în care încărcam și apoi ne întrebam, la ce moară le ducem? La moara din Pomânești, că e moară cu ferești, de stai până îmbătrânești? Mai bine la moara de la Seu, acolo îmi bașe și eu. Și tare m-am înțeles, cu morărița mai ales. Ia mai mânați, băi, flăcăi și strigați cu toții hăi! Iar hoața cea de moară, când văzu atâtea cară încărcate cu povară, puse coada pe spinare și plecă în fuga mare în cea lungă de scăpare. Iar morarul meșter bun trage din lulea tutun și dă-te una în șele de opuse pe măsele. Și mai dă-te un pumn în gură, făina a început să cură. Ia mai roată, măi flăcăi și strigați cu toții hăi!
Ba de mult se bucura, se fioală morii da. Pe murar îl dăruia și spre casă se îndurna. Alenița cea frumoasă ce mi se plimba prin casă și zicea că nici nu-i pasă că are o fată frumoasă. Ochii ca murele, obraje ca rujele. Orice fecior o vedea, pe dată se îndrăgostea. Ia mai mult apă plăcă și sunați în clopoței și strigați odată, hei! Mama pe fată o chema și o trimise undeva. O trimise în cămară să aducă o sită rară și să cearnă până în seară. Apoi mai aplă mădea și o lăsa până duspea. Colăcei îi împletea și în cuptor îi arunca. Apoi iarăși cu lopata în rume îi scotea și gata. Colăcei îi împărțeam și cu toți ne bucuram. Ia mai luată, măi, frăcăi, din talangă, sunați, măi, să se audă în bun și văi! Cum a dat Dumnezeu an hol de mândre tot mai mari, astfel să dea și la voi să avem parte și noi. Să vă fie casa acasă, să vă fie masa masă, tot cu mesele întinse și cu fețele aprinse, tot cu casele îngrijite de buni oaspeți locuite. Și la anul să trăiți, să vă găsim înfloriți, ca merii, ca perii, în mijlocul verii. Mânați, măi! E urata, măi, ura, dar negă vom însera. De la casa dumneavoastră, departe de casa noastră. Și mai avem într-un sat multe case de urat. Noi ne întoarcem la aseu, vă lăsăm cu Dumnezeu. La mulți ani cu sănătate, se vă dea Domnul de toate. La mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți. La anul și la mulți ani! Opriți plungul, măi, frăcăi! Aho! Bună vreme, bun găsit! Noi venim de la Balint, din Rădvan și Merișor, coborând încetişor. Noi cu banda lui Bujor să dăm pem cu imbrohor, să luăm bani de la bograți, să împărțim la cei săraci, la vădvă și orfani, că ei duc dorul de bani, să domnim și lăutari, să cântăm la case mari. Ziceți, măi! Iată anul nou s-a apropiat, din ceruri, din ceruri vă vine împădăbit, anul nou ce l-ați dorit, noi cu toți într-o unire, vă urez Sfântul Vasile, că mai multe buzuioc să vă dea Domnul noroc. Mănânc-te vițe creață, se vedea Domnul viață. Salte, salte, Românie, uite-ți grijile dureri. Mântul pasă în armă, podopii și plin de flori. Brațul gol pasă în armă, podopii și plin de flori. Păi verde mărotat, Doamne rău mai blestemat, de când satul mi-am lăsat, cu codrii m-am cununat. Păi de dușman sunt conjurat, moarte toți câți mi-au jurat, preț au pus pe capul meu. Ogna mă așteaptă mereu, păi și iar verde fir negare, greu și amar la noi în țară, de când lifta cea păgână ne-a cotropit țara română. Păi la harem păgânule, tu mi-ai dus surorile, la haremul din Bosfor. Sunt surori de-a lui Bujor,
păi furate de două luni, de o ceată de păgâni, furate de două luni, de o ceată de păgâni. Păi de-ar da Domnul să răzbesc la cel harem turcesc, birul ca să-l plătesc cu pistolul haiducesc. Dar cum le-or veni lor atunci, cu gloanțe de la haiduci, cum le-or veni mai ușor, cu gloanțe de-a lui Bujor. Dar bun sosi la voi haiduci cu pistoale și cu puști, cum voi codre ați lăsat și în sat de ați intrat? Dar în sat când ați intrat, vreo potere n-ați văzut, muncecoi n-ați întâlnit? N-am văzut, băi, fratele meu Bujor, că dacă îl vedeam de petrecanie îi făceam. Dar un lucru ne mânește, căci poterea ne urmărește și ne prinde păr de vestii. N-aveți teamă, frate, să ai duci. Îți voi fi și eu pe aici, cu pistoale și cu puști, multe ce te vom drobi, pe dușman vă nimici. Dar lasă vorba, capitane, și uite la spatele tale. Băi, voi nici în armat și la bruc cu paloșlat. Pe unde ai umblat groaza în boieră, ai băgat priniștere, ai tulburat. Pace, noi nu mai avem și veșnite, făcutăm. Avem acte la domnie cu pecetea împărăției. Că avea tine și ai tăi încoți să vă arestezi pe tot. Dar spune, uite, cine ești, ce nume te numești, că în furia ce mă găsești. Aici pe loc te nimicesc cu această sabie săvioară, prea iubita surioară. Eu sunt Bujor îngrozitor care prăți și fac omor. Bunoarea de nu crezi, mergi în codri mari și vezi. Unde stufele mai mari, zac ai voștri generali. Unde stufele mai mici, stau pitiți ai mei haiduci. Ăștia sunt haiducii mei care toarnă gloanțe în voi. La răspunsul ce mi-ai dat, meri să fii arestat. La faptele ce ai comis, meriți pe loc să fii închis și păzit de al meu vânător pentru pradă și omor. Cum bre? La prima întâlneală vezi să mă pui la opreală? Ai puțin îngăduială, că în furia ce mă găsești, aici pe loc te nimicesc cu această flintă ruginită pentru capul tău gătită. Sărbăi, frate, vânător al țării apărător, acest Bujor îngrozitor, mă mâna la moarte și groaza mă apucă, frate. Când îl văd pe acest Bujor, pe loc îmi vine să-l omor. Măi, Bujor, nu îndrăzni pe capitan al omorâi, că sunt falnic vânător și de pot pușca ușor. Iar armele de nu le predați, de poteră sunteți înconjurați. Dacă ați prins voi pe Bujor, pe Codrean, pe Mărior, pe Pandel și pe Botfor și pe fratele Roșior, iată închinăm ale noastre arme haiducești înainte fețelor voastre, boierești. Dar să știți un lucru, chiar în ochi de vă rămânea, de banda haiducilor nu veți scăpa. Și chiar în ochi de voi putrezi, de banda haiducească, urmăriți veți fi. Nu că scupe, maică, fiul tău doresc, venă, dragă, scumpă maică, de-l vezi chinuit. Venă, dragă, scumpă maică, de-l vezi chinuit. Păsărică, fie-ți mile, puși-le, maica-n zbăr. Să-ne, dragă, păsărică, soarta lui Bujor. Să-ne, dragă, păsărică, soarta lui Bujor. Păsărică, cum aude, iute-ți pe ursa doți, ce să-ți prinde remorele, mamei lui a spus. Ce să-ți prinde remorele, mamei lui a spus. Dracopii sunt tata, mamă, tu ești fiul meu, te-am purtat prin sat în brațe, lângă sinul meu. De cât aș vedea acum, astfel ferecat, mai bine într-o mănăstire, să fii încuiat, să citești numai cărți sfinte, să faci rugăciuni, Dumnezeu, ca să ne scape țara de păgâni. Dar bună ziua, copilaș, dragi mami fecioraș, dar pe voi cineva legat și în temniță va băga. Uite, maica, acest câine gulerat, având cuge necurat, pe Bujor l-a arestat și în temniță l-a băgat. Hei, mai câine gulerat, cum de tu ai cutezat, pe Bujor te l-ai legat și în temniță l-ai băgat? Dar lasă, maică, că n-o să fie ușor că l-a arestat pe Bujor. Păi și-a zis verde pomnăut, păi eu haiduc, de m-am făcut, nu m-am făcut,
ce-am vrut, păi m-am făcut că n-am avut. Păi fata care m-a iubit, m-a lăsat, m-a părăsit și de mă văd nesoțit. Am plecat la haiducit, hai pe valea săului, în munții Tarcăului, pe valea săului, în munții Tarcăului, hai pe crenguța brotului, țipă puiul corbului, păi ce se pui de corbuleț, negroșe la pene cris. Păi ori se foame, ori se sete, ori se doar de codru verde, ori se foame, ori se sete, ori se doar de codru verde. Păi nici-mi foame, nici-mi sete, ce mi-e doar de codru verde, să mănânc foi de stejar, să beau sânge de tâlhar, păi să mănânc fagor de roi, să beau sânge de ciocoi și iar verde mă domnesc, stau pe loc și mă gândesc, hai pe ce cale să pornesc, frate-i mei să mai găsesc, să pornesc pe ploi la vale, cu drolui să-i cânt cu jale, păi să pornesc pe ploi la deal, cu drolui să-i cânt cu drag, să pornesc pe ploi la deal, cu drolui să-i cânt cu drag. Ai, fraților, cât am umblat, dar în fine, v-am aflat. Frate, frate, fără nicio mângâiere, capitanul nostru, Piere. N-aveți teamă, frate, ai duci, cât voi fi și eu pe aici cu pistoare și cu puști, multe ce te vom trobi pe duși bani buni mișii. Bună oare de lucrez, am și un cânt de haiducesc. Să-l vedem. Saltă foaie, firmohor. Tinerel bujor. O lombale e supripor. Tinerel bujor, coinicel bujor. Am o ceată de haiduși. Tinerel bujor. 120 cenci. Tinerel bujor, voinicel bujor. Gruși în cefe lați în spiti. Tinerel bujor. La brâie cu pistolete. Tinerel bujor, voinicel bujor. Șoșe iade vor veni. Tinerel bujor. Poate raburi izgoni. Tinerel bujor, voinicel bujor. Și le vom spune noi atunci. Tinerel bujor, să ne se pace pe haidoși. Tinerel bujor, voinicel bujor. Ca să știe întreaga lume. Tinerel bujor, că ce nu-i de glume. Tinerel bujor, voinicel bujor. Cântecul tău e frumos, dar nu are niciun rost, căci poate la mea acasă l-am conjurat și pe nimeni nu va lăsa vești la haidoșii tăi să dea. Capitane, te-am jugat, primește-mă în ceata ta, că jur pe onoarea mea, că eu te voi răzbuna. Te primesc în ceata mea, cu dor de a mă răzbuna, dar ce gând te-a îndemnat, calea-n codru de-ai luat, ei și de ce te hotărât? De-ai pleca la haiducit și de ce te hotărăști satul să ți-l părăsești? Păi și de-ai tu gândurile, uite pistoalele mele, iar de-ai tu gânduri bune, treci colea-n ceată cu mine. Ha, capitane, capitane, vremurile sunt grele, țara-i predată de litele rele. Și-ar fi o rușine pentru noi românii să suportăm jugurile păgâne. Mai bine să ne răsculăm, mâna pe arme să punem și de aici să scăpăm. Foaie verde o rămurea, tinerel bujor, amară inima mea, tinerel bujor, voineșel bujor, câte lacrimi am vărsat, tinerel bujor, făceam
o fântână în sat. Tinerul bujor, voinicel bujor, fântână cu cinci izvoare. Tinerul bujor, să dai la dușman să moară. Tinerul bujor, voinicel bujor, să dai la dușmanii tăi. Tinerul bujor, să spargă vrina în ei. Tinerul bujor, voinicel bujor. Ah, bujor, copilul meu, ce mă faci să plâng mereu? Nu mai plânge, maica mea, că de aici tot voi scăpa. Doar un lucru te-aș ruga, dacă ții la viața mea. Păi până o crește acest mohor, să-mi dai voie să mă însor cu o fată din lumea mare, numită Spânzurătoare. Păi și la nuntă mi-or cânta pop și dascăl câți-or vrea, corbice croncănitori, ori să-mi fie pețitori, peciorile să-mi fie nune, vulturii să mă cunune, ciorile să-mi fie nune, vulturii să mă cunune. Păi surioară, căprioară, roade poala codrului, roade poala codrului, să văd raza soarelui. Păi că-și prea mult m-am săturat, de când stau în lanț legat, barba-mi bate brațele și părul călcâiele. Păi genele sprâncenele și mustața umerile, genele sprâncenele și mustața umerile. Ah, codrene, fătul meu, eu mormânt mă duc de viu, tu în urmă să rămâi și hai duce să-mi adun și să lupți, să lupți mereu precum am luptat și eu, răzbunând fără de milă mamă, soață și copilă, căci numai așa, băieți, vom putea scăpa țara de hoți. Ah, căpitane, căpitane, cuvintele tale mi-a adus o mare jale. Povața ta mi-a rănit inima. Cum tu spui ca să rămân și hai duce să-i adun? Dar gândește de tu bine ce ne-o face fără tine. La ce scop noi vom ieși, tu când de noi nu vei mai fi? Asta, frate, nu se poate. Jurăm pe la noastre arme toate să nu mai avem libertate. Uite, banii ți-am adus în libertate să fii pus. Dă-i banii ofițierului și ascalea codrului. Dă-i banii chiar acum și deschide-ți al tău drum. Îți mulțumesc, codrene frățește, de binele ce mi-l voiești. Văd că n-ai putut răbda în temnița mă lăsa. Mi-ai dat o pungă cu bani mulți să-mi dai drum iar în munți și una cu rubele să mă scap de la belele. Domnule ofițer, stând sub paza acestui vânător, ne-a venit un gândișor. Cât să-ți dau să fiu scăpat și din lanțuri dezlegat? Vă dau o pungă cu bani mulți să-mi dați drum iar la munți și una cu rubele să mă scap de la belele. Ia-uți, băi, frate vânător, ce spune acest bujor îngrozitor, care vă dau o pungă cu bani mulți să-i dăm drumul iar în munți și una cu rublele să scăpăm de la belele. Cu ce zici, te-ai învoie dacă eu banii aș primi? Ia banii, măi, dragă leat, că banilor sunt de furat, iar noi să avem bani de iernat și de însurat. Băi, bujor îngrozitor, ca să scap tu mai ușor și să scap de la belele, spune tu, domnii mele, cât în țara ai haiducit, mulți creștini au murit. Domnule Maria ta, jur pe maica precista, în țară cât am haiducit, eu creștin n-am omorât. Unde veream săracul mult, îmi ascundeam baltagul și dam bani de cheltuială și haine de primeneală. Dar unde veream turcul, ah, mult mi-ar da mie sufletul până-i reteza meu gâtul. Iar unde veream un grec cu fesul roș, uite în gâtul că la un cucoș. Dă banii ce vei avea și armele de jos le ia. Dă banii chiar acum și deschide-ți al tău drum. Bagă mâna între pistoale, le găsi o pungă mare învilită în găitane. Ia o dară, căpitane, și fă rostul de scăpare. Mergi, voinice, sănătos, căci în palma mea ai fost. Mergi, voinice, mergi cu bine, că nu-i vrednic pentru mine să omor voinic ca tine. Băi, voinicilor, acum o întrebare să vă pun. Cu ce drept ați cutrezat pe bujor, l-ați dezicat? Nu știți, soare, că meu frate meu îmi bate până la moarte pentru Sfânta Libertate? Eu sunt capitan al României, care în timp de bătălie și oricând voi apăra scumpă, dragă, țara mea. Dacă nu vă vine să crezi, am și un cântec să-l provezi. Provează! Eu sunt cu da zdravă,
fecior de frunte, sabia și calul sunt viața mea. Și în timp de pace și în zile grele, ah, cât de bine le știu purta. Vai de acela ce-o să cuteze ca să-mi atace patria mea. Sângele-mi vine, o să înceteze de lovitura ce eu voi da. Bă, tu mă cu flinta în spate, dracu te-a fi la păcate! Pe bujor l-ai arestat și tem să l-ai băgat. Ca știu că-i frate cu mine, suntem pușca mea încăre. Eu sunt vânătorul României, care timp de bătălie și eu când voi apăra, scumpă dragă țara mea. Și de nu vrei ca să mă crezi, am și eu cântec, să-l provez? Provează! Cade noaptea, crește, vine timpul de vânat. Inimioara tinerește ca sosi ce-am așteptat. Ro la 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 la. Hai acela ce nu-și poate păzi patul său. Vânătorul n-are noapte, vânător sunt eu. Ro la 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 la. Dar tu băi cățelan, cu ilie capitan, cu hanger de chiripir. Cine dracu te-a îndemnat de-a ridica brațul tău spurcat asupra lui Bujor? Sprijinul românilor, spaima veneticilor, moartea poterașilor. Ce tot stai, te dumirești, ori la moarte te gândești? Nu ce ai să ne vorbești și vorbește mai curând, că zbor creierii mâini. Eu sunt Arhon Palicarist și de la Vodă sunt trimis ca să vă spun că Vodă și coi noștri lei să nu fie prădați de voi. Vodă e al nostru, patria și tronul, ale voastre sunt temnița și codru. Și urmărim să-i prindem pe toți, pe acei ce poartă numele de hoți. Să-i prindeți, să-i prindeți, grecule, pe toți, pe acei ce poartă numele de hoți. E vorba de așa, ce cauți în tabăra mea? Aducă-i român de viță curată, nu-i grec, liftă spurcată. Aducă-i român din țara românească, nici de cum din patria grecească. Lipsește păgâne că te nimicesc, du-te la Vodă și spune că trăiesc. Să nu poartă de grijă că sunt arestat. Temnița e goală, Bujor a scăpat. A scăpat Bujor al nostru, vai de voi, de-a ori spurcați. Remurați petul vostru, inimă de infamat. I-a, tra-la-la, tra-la-la, capitanul ne-a scăpat. Viclenia și vânzarea, vezi, Bujor, că a scăpat. Noi morem de întristare și el vesel a scăpat. I-a, tra-la-la, tra-la-la, capitanul ne-a scăpat. Eu seara la plimbare, soții de-ai mei haiduci, ei au arme, carabine și sunt tovarăși cu mine. Hei, ha, tra-la-la, tra-la, capitanul ne-a scăpat. Cine-n cale mă-ntâlnește, nu mă-ntreabă unde mă duc, părul-n cap li se zburlește, că mă știe că-s haiduc. Hei, ha, tra-la-la, tra-la, capitanul ne-a scăpat. Anul nou cu bucurie, anul nou ce l-ați dorit, vine azi ca să împlinească visul vostru fericit. Voi români din patru colțuri și-am sublat prin țări străine, azi de la voi acasă aveți o patrie și nu ridică fruntea cu mândrie. Jurcă hora mai cu foc, România să trăiască, ha, române, hai la joc! România să trăiască, ha, române, hai la joc! Să trăiți toți cei din casă.
Dragi dărmănășteni, banda lui Bujor de la Asău, o frumoasă poveste care are și un sâmbure de realitate. Șeful bandei, haideți lângă mine aici. Este pentru prima dată, așa cum spuneam, când banda lui Bujor a venit la Dărmănești și sper să nu fie și ultima. Cred că v-a plăcut. Tradiția este asemănătoare cu a noastră. Noi spunem Jian, dumnealor spun Bujor. Dar trebuie să apreciem frumusețea costumelor și naturalețea lor. Pe aceste costume sunt câteva imprimeuri făcute specifice a Săului. În primul rând, frunza de stejar. Niciodată nu veți găsi pe un costum popular din zona noastră altceva decât frunza de stejar. Știți ce înseamnă frunza de stejar? Frunza de stejar transmite tăria omului, așa cum este stejarul de neînvins și trăiește sute de ani. Asta transmite că oamenii care port aceste costume cu frunza de stejar sunt niște oameni demni, puternici și de neînvins. Vă felicit, mă bucur că ați venit la noi. Sper că dărmăneștenii apreciază treaba asta. Haideți să-i aplaudăm. Vă mulțumim foarte frumos pentru aprecierile făcute. Și dacă ne mai invitați, cu siguranță. Vedem noi dacă v-a plăcut atunci când ne mai invitați, da, sau nu. Cu siguranță o să vă mai invităm. Și la fel, așa cum am onorat și celelalte cete dinaintea dumneavoastră, acordăm o diplomă de participare cetei Banda lui Bujor de la Asău. Felicitări! Dați-mi voie să vă felicit! Să vă felicit pe toți cei care ați venit alături de noi astăzi și sigur că noi trebuie să ne plătim colinda, da? Să fiți sănătoși, un an bun cu realizări, să vă dea Dumnezeu să vă țină sănătoși, că văd că la tâmple unii din cei din banda lui Bujor au frunze albe, da? Să vă țină sănătoși, să veniți și la anul și, de ce nu, chiar să intrați în competiție cu Jianul de la Dărmănești. Vă mulțumim foarte frumos. V-am spus mai înainte, vedem noi dacă v-a plăcut. După cum ne invităm. Ce ziceți? Invităm și la anul banda lui Bujor? Da? Felicitări. Mulțumim foarte mult! Dragilor, aici se încheie manifestarea culturală dedicată Crăciunului. Să nu uitați, pe data de 31 este aici, la Dărmănești, cel mai frumos festival al ursului de pe toată valea. La ora 11:30, pe data de 31 decembrie, de aici, din fața primăriei, se pleacă cu alaiul ursului pe terenul de sport din fața poștei. Acolo avem 8 cete de urs ale noastre, ale dărmăneștenilor, și iar vreau să vă mai spun un element de unitate și de, să vă spun așa, de unicat în toată zona. La Dărmănești vin doar cetele din Dărmănești și îmi place să spun că aici s-a născut ursul, la Dărmănești. Celelalte localități a împrumutat acest frumos obicei de la noi și dacă în alte părți ați văzut pe 31 vin și ursul din Moinești și din Asău și de nu știu unde, la Dărmănești spun vin doar cetele de urs de la noi. Pe data de 31 decembrie, seara, la trecerea dintre ani, aici în piațetă va avea loc un frumos foc de artificii și vă invit să fiți cu toții alături, pentru că trecem într-un nou an și trebuie să fim mai buni, mai bucuroși, să ne țină Dumnezeu sănătoși și să bem aici împreună o cupă de șampanie. Pentru că sunt sărbătorile Crăciunului, dați-mi voie să vă spun sărbători fericite, să fiți mai buni, să fim mai buni, pentru că din bunătatea noastră putem face o localitate mai frumoasă, un județ mai bun și, de ce nu, o țară mai bună. La mulți ani, sărbători fericite în continuare. Mulțumesc. Thank you.